Imediat după armată, Maxim a început să lucreze ca sudor la fabrică. Tatăl său l-a învățat să gătească. Întotdeauna spunea că nu va fi deprisos, că în viață va fi util. În plus, întotdeauna poți câștiga un colț de pâine. Cât timp a fost în armată, tatăl său a murit. L-au lăsat să plece câteva zile pentru a se despărți de tată. Mama plângea și spunea că inima lui a durut în ultima vreme. El nu s-a plâns, deși a insistat să meargă la spital. Nu, dar tu îți cunoști tatăl. Spunea că totul este în regulă, că nu va merge nicăieri. Și iată cum s-a terminat totul. Cum voi fi acum, fiule, singură? Eu nu voi putea trăi fără el. Mamă, ce spui? Nu-l vei mai aduce înapoi. Dar eu sunt aici. Voi reveni curând și vom trăi împreună. Apoi mă voi căsători și vei avea nepoți. Așa că te rog. Nu mai spune așa. Bine, fiule, îmi pare rău. Pur și simplu îmi va fi greu fără el. Înțeleg, mamă. Dar mi-a mai rămas puțin. Nu vei avea timp să te întorci, iar eu voi fi deja înapoi. Bine? Bine, fiule. Voi aștepta. În armată, băieții povesteau adesea despre fetele lor înainte de stingerea luminii. Unele fete îi așteptau pe băieți, altele nu. De asemenea, Maxim a fost întrebat dacă cineva îl așteaptă din armată. Îmi plăcea o fată din școală. O cheamă Alea, era cea mai frumoasă din întreaga localitate. Toți băieții alergau după ea. Dar ea nu le dădea atenție. Așa sunt ei, mereu mândri. Se comportă ca și cum ar avea un principiu. Și ce? Ți-a dat măcar atenție? Ei bine, cum să spun? Nu a promis că mă va aștepta, dar mi-a dat speranță. A spus că vom vedea mai departe. Adevărul este că a plecat în oraș să se înscrie la facultate. Mama a scris că, se pare, a fost acceptată. Și iată că în vacanță a venit acasă la părinți. Spune că a devenit și mai frumoasă. Cred că totul va fi bine între noi. Este frumoasă, dar în același timp foarte bună. Știți, nu am nevoie de nimeni altcineva în afară de ea. Cred că va funcționa între noi. Crezi asta? De îndată ce ai spus că a plecat în oraș să se înscrie, am înțeles imediat că își va găsi acolo un tip bogat și nu se va mai gândi la tine. Așa că, Maxim, îți dau un sfat, uită de ea și nu te mai gândi. Fetele frumoase sunt toate așa. Niciuna nu și-a așteptat vreodată iubitul. Maxim a tăcut, deși undeva în adâncul sufletului său știa că, cel mai probabil, Alea avea deja un iubit. Dar apoi își amintea cum se uita mereu la el și se consola cu gândul că ea este cu totul diferită, nu seamănă cu celelalte. Și întotdeauna, după astfel de discuții și amintiri, îl cuprindea o tristețe profundă. Își dorea deja să se întoarcă acasă, la mama și la Alea. Alea a terminat sesiunea și, ca de obicei, a venit acasă. Nu avea nimic de făcut în oraș. În plus, s-a certat cu iubitul ei, Valera, cu care se întâlnea. Valera era și el student în același an cu ea. Era atrăgător, inteligent, dintr-o familie bună. Adevărul este că atunci el i-a sugerat că mama lui se opune să se întâlnească cu fetele venite din alte orașe. Înțelegi? Ea îmi spune că, de fapt, nu se îndrăgostesc de mine, ci de un apartament cu 3 camere din centru. Evident, îi interesează și înregistrarea. De ce mi-ar trebui înregistrarea ta? Acum, în zilele noastre, poți să te înregistrezi temporar. Așa că mama ta nu are dreptate. Ei bine, îți voi spune așa, ascultă-ți mai mult mama, și totul va fi bine pentru tine. După acea discuție, Valera a început să-i acorde atenție și a propus să se întâlnească. La început, totul a fost bine între ei. Dar apoi Alea a observat că Valera era un băutor. Ieșirile lui frecvente în cluburi se terminau cu faptul că trebuia să-l scoată de acolo aproape pe brațe, să cheme un taxi pentru el și să-l ducă acasă. Alea l-a dus așa de câteva ori. Apoi a încetat să mai iasă cu el în astfel de locuri de distracție. Și în această ocazie, ea a văzut că Valera avea niște planuri. Dar nu a vrut să întrebe despre nimic, pentru că trebuia să plece. Își făcea bagajul pentru că dimineața avea trenul să se întoarcă acasă. Deodată, cineva a bătut la ușă. Pe prag a apărut Valera. El a anunțat cu bucurie că acum merg împreună în club pentru a sărbători terminarea sesiunii. Îmi pare rău, Valera, dar mâine plec acasă. Ți-am spus, așa că du-te și distrează-te singur. Dar, Alea, ce spui? Eu nu merg fără tine. În plus, le-am spus băieților că vei fi cu mine. Ei vor să te cunoască de mult timp. Ce fel de băieți sunt aceștia? Sunt prietenii mei. De obicei,
Când vin acolo, tu nu ești cu noi. Și eu tot timpul vorbesc despre tine. Acum ei cred că totul este o invenție. Așa că ești obligată să vii cu mine. Știi, Valera, mă bucur că prietenii tăi sunt cu tine astăzi. Cred că te vor duce acasă în siguranță. Dar tu din nou? Ți-am spus că de câteva ori nu am calculat bine. Așa că a ieșit așa. Acum nu mai beau atât de mult. Așa că nu trebuie să-ți faci gris. Te rog, hai să mergem împreună. Am spus nu. Sau nu înțelegi ce înseamnă aceste cuvinte? Ești ciudată. O altă fată s-ar ruga pentru mine, iar tu te comporți de parcă nu am nevoie de tine. Pur și simplu sunt obosită. În ultima vreme te comporți ca un copil răsfățat. Așa că îmi pare rău, nu voi merge nicăieri cu tine. Deci, vrei să spui că ne despărțim? Foarte posibil. Dacă nu te vei schimba, atunci așa va fi. Valera nu a spus nimic, a trântit ușa și a plecat. Iar Alea s-a așezat pe pat, și-a încheiat geanta și a suspinat ușurată. În acel moment, în cameră a intrat prietena Tatiana, cu care s-au împrietenit imediat ce au fost cazate împreună. Nu cumva l-am văzut pe Valera? Pare supărat. Da, ne-am certat puțin. Nimic grav, se va calma. M-a săturat să mă uit la comportamentul lui. Și nu am nici cea mai mică dorință să merg în club să mă întâlnesc cu prietenii lui. Te înțeleg. Și tu ai avut răbdare cu el mult timp. Nu înțeleg mama lui. Este ciudată. A crescut un astfel de fiu și îi pune condiții cu cine să se întâlnească și cu cine nu. O fată din oraș nu se va uita la el, pentru că și ea are un apartament ca al lui. Iar ea nu va suporta prostiile lui. Vrei să spui că sunt o țărancă proastă? Pentru că, conform raționamentului tău, fetele inteligente nu se vor uita la el. Iar eu, o proastă, m-am uitat la el și am început să mă întâlnesc. Îmi pare rău, nu asta voiam să spun. Pur și simplu meriți mai bine, nu un astfel de slab. Și ai făcut bine că nu ai mers cu el în club astăzi, pentru că nu se știe ce fel de prieteni are. Mie, de exemplu, mi-ar fi frică. Înțeleg, și eu mă simt ciudat. În plus, din câte am înțeles, nu se va apăra niciodată iubita lui. Așa că e mai bine să te ții departe de el. Bine, mă voi întoarce de la părinți, voi vorbi cu el. Puteai să-i scrii un mesaj și asta e. La telefon nu este corect. Ei bine, voi vedea cum se comportă. Dacă se va comporta normal, atunci voi veni și îi voi explica totul. Dar dacă nu, îi voi spune totul la telefon. Așa e corect. Nu merită altceva. Tatiana s-a apropiat de masă și le-a turnat ceai. Între timp, Alea a pus geanta pe podea și s-a uitat în jur. Dar eu nu am înțeles. Ai terminat de împachetat? Ce repede! Nu m-am împachetat. Nu voi merge de data aceasta. Voi petrece toate vacanțele aici. De ce? Pentru că mama mi-a scris despre iubitul ei, că trebuie să trăiască puțin împreună, să se obișnuiască unul cu altul. Iar eu, dacă vin, voi fi doar un obstacol pentru ei. Așa sunt relațiile noastre nefamiliale. Wow, mama ta este pur și simplu. Ei bine, continuă, nu te sfi. M-am obișnuit cu ieșirile ei. Îmi pare rău că la divorț nu m-au lăsat cu tata, ci cu mama. Cât mă știu, ea a făcut tot felul de nebunii. Dar nu poate continua așa. Ce vei face aici singură? Hai să nu inventăm. Pregătește-te, hai să mergem. Cu mine. Cu tine? Dar cum vor reacționa părinții tăi la asta? Sunt normali, mulțumesc lui Dumnezeu. În plus, le-am povestit despre tine. Și vor fi bucuroși dacă vei veni cu mine. Bine, atunci îmi voi aduna lucrurile. Mai întâi bea ceaiul, apoi te vei pregăti. Mai avem toată noaptea înainte. Dar biletele? Poate că Tatiana s-a gândit. Le vom cumpăra acolo, așa că nu-ți face griji. Am și eu bani. Îți voi da mai târziu. De fapt, nu știu când, dar îți voi da. Ascultă, Tatiana, mama ta nu-ți dă bani? Pentru că observ că nu cumperi niciodată nimic. Mănânci doar la cantină. Nu te gândi, nu este curiozitate degeaba. Vreau doar să înțeleg cum stau lucrurile cu tine. Nici cum. Mama mea crede că am crescut și pot să mă descurc fără ea. Mi-a spus că, dacă am nevoie de bani, sunt deja adultă și pot să câștig singură, iar ea acum nu are posibilitatea să ne întrețină pe amândouă. Trebuie să-și construiască viața personală, pentru că anii trec,
iar dacă va continua să se ocupe de mine, nu va mai avea șanse să se căsătorească. În trecut, tata mă ajuta, plătea pensie alimentară și trăiam din acești bani. Mama, cât mă știu, nu a lucrat niciodată. Așa, s-a angajat pentru câteva săptămâni. Apoi s-a plictisit repede și a renunțat. După ce a încetat să-mi trimită bani, am încercat să-mi găsesc un loc de muncă, dar nu am găsit nimic decent. Au fost, de fapt, câteva oferte, dar în schimburi de noapte. Dar nu am fost de acord. Dacă aș fi ales o astfel de muncă, mai devreme sau mai târziu m-ar fi exclus din universitate. Dar uneori tatăl meu îmi trimite bani. Adevărat, rar. Are propria familie. În plus, cât am crescut, el a plătit constant mamei, gândindu-se că ea cheltuie acești bani pe mine. Ale asculta atentă și îi părea foarte rău pentru Tatiana. Ascultă, cât de bine că mergi cu mine, pentru că am foarte multe lucruri pe care pur și simplu nu le port. Și mi-ar plăcea să alegi ceva pentru tine. Ce minunat! Ascultă, îmi pare rău să întreb, dar nu ai cumva o jachetă călduroasă, pentru că vezi și tu cum s-a uzat a mea în mai. Aș fi foarte recunoscătoare. Vom căuta și jachete. Am tot ce-mi trebuie. Cred că vom găsi ceva pentru tine. Au vorbit până târziu în noapte, până când Alea a insistat să se culce, pentru că trebuia să se trezească de vreme dimineața. Au ajuns în localitate târziu seara, era deja foarte întuneric, dar Alea se descurca perfect și mergea cu încredere înainte, purtând geanta și uitându-se în jur. Iată magazinul. Întotdeauna îmi plăcea să cumpăr chifle de aici. Le aduceau din brutărie dimineața de vreme. Și erau imediat vândute. Pentru că erau foarte gustoase. Iar puțin mai departe este școala mea. Doar că acum nu se vede în întuneric. Așa că îți voi arăta totul mâine dimineață. Ascultă, dar la voi este frumos. Sincer, mă așteptam să fie noroi pe drumuri și să fie imposibil de trecut. Dar la voi este asfalt și chiar și lămpile sunt aprinse. Asta da. Și la voi este altfel? Da, îmi amintesc că s-au gândit să facă o drum, dar nu l-au făcut. Și acum ne chinuim în fiecare toamnă și primăvară. Îmi amintesc mereu groaza când mergeam la școală prin noroi, iar apoi mai stăteam încă 15 minute spălându-mi încălțămintea pentru a fi lăsată în școală. Ei bine, nu eram singura. Așa că stăteam toți acolo lângă bălți și ne spălam încălțămintea. Cine reușea primul, fugea imediat în clasă pentru a nu întârzie. Adevărul este că eu nu reușeam niciodată. Întotdeauna întârziam. Învățătoarea Nina Sergivna, diriginta noastră, striga mereu la mine și îmi spunea să ies mai devreme din casă pentru a ajunge la ore la timp. Dar oricât de devreme ieșeam, tot întârziam. Și nu poți să-ți imaginezi cât aș fi așteptat căldura pentru ca totul să se usuce și să pot merge. În sfârșit, normal. Dar paradoxul este că, atunci când în sfârșit drumurile se usucau, elevii începeau vacanțele și nu mai era nevoie să mergem la școală. Așa a fost. În timp ce Tatiana povestea despre copilărie, au ajuns la casa Alăci. Wow! La voi toți sunt case cu 2 etaje? Nu, nu toți. Tatăl meu a visat întotdeauna la o familie mare. Și când s-a căsătorit cu mama mea, a început imediat să construiască o casă, astfel încât să le fie tuturor foarte confortabil și spațios. Dar a ieșit altfel. Am apărut doar eu, iar mama, din câte am înțeles, nu a putut avea mai mulți copii. Atunci s-a dedicat muncii. Iar tatăl a fost fericit că am apărut eu. Și ce lucrează mama ta? A întrebat Tatiana, dintr-o dată, cu voce joasă. Este medic, terapeut. Oamenii din localitate o iubesc foarte mult și încearcă să ajungă la consultație la ea. Localitatea noastră este foarte mare, iar spitalele sunt 2, la fel ca școlile. Una se află aproape de noi, iar cealaltă, la capătul opus al localității. Iar tatăl meu este directorul unei fabrici de prelucrare a lemnului. Adevărul este că fabrica se află departe de localitate, iar tatăl meu merge acolo cu mașina în fiecare zi. Dar ce fac muncitorii? Au autobuz pentru ei. Grozav! La noi nu este. O singură școală și un singur spital, deși este tot o localitate. Doar că nu este atât de mare ca la voi. Și cu locurile de muncă este greu, așa că de obicei bărbații se angajează în ture și acolo plătesc bine. Bine, ajunge cu vorbitul, hai să intrăm în casă, că încep să îngheț. Dar nu-i vom trezi pe părinții tăi? Îi vom trezi, desigur. În plus, mama mea doarme foarte ușor. Și, de altfel, nu te speria, avem un câine ciobănesc acasă. Nu-ți fie frică, cel mai important este calmul. Acum va ieși la noi,
ne va mirosi și ne va cunoaște, iar eu te voi prezenta. Alea a scos cheile, iar Tatiana s-a lipit de ea, temându-se să nu fie mușcată de câine. Nu-ți fie frică, Lord este un câine foarte deștept și nu va sări fără comandă, dar poate să latre. Înțeleg, dar tot îmi este frică, pentru că mă tem de câini încă din copilărie. Au intrat în hol, iar Alea a aprins lumina. Dintr-o altă cameră a ieșit o cap de câine uriaș. Oh, Doamne! Oh, mamă! A strigat Tatiana și l-a apucat pe Alea de mână. Lord! Băiatul meu! Ce mai faci? M-ai recunoscut? Câinele a lătrat și a sărit spre Alea, o linge pe față, sărea în jur și se vedea cât de fericit era. Lord, liniștește-te! Uite cine este cu mine! Aceasta este Tatiana, prietena mea! Lord a privit-o pe Tatiana și a început și el să-și agite coada. Iată, v-ați cunoscut! Este foarte bun și a înțeles imediat că nu trebuie să te rănească. Nu au reușit să-și dea jos jachetele că la ei a ieșit un bărbat înalt. Iar cu el o femeie foarte frumoasă, de statură mică. Ală, draga mea, au spus ei în cor și s-au aruncat asupra fiicei lor. Mamă, tată, am venit în vacanță, a spus Alea cu bucurie, îmbrățișându-i. Și nu singură. Cu mine este prietena mea Tatiana. Vă amintiți? V-am povestit despre ea? Bună, Tatiana, mă bucur să te văd aici. Puneți bagajele și fugi pe bucătărie. Văd că sunteți flămânde, a ordonat mama Alăci și, îmbrățișând-o pe fiica ei, a dus-o în bucătărie. Tatiana a mers după ele, simțindu-se deocamdată. Nu în largul ei. Îmi pare rău, mamă, că v-am trezit, dar știi că la tren avem doar bilete de dimineață. Așa că ajungem atât de târziu. Nu-i nimic, draga mea, nu-i nimic. Mi-a fost dor de tine. De ce mi s-a părut că de data aceasta nu vei veni? De ce? Mă cunoști. Voi veni întotdeauna. În plus, nu am nimic de făcut în oraș. Bine, atunci spălați-vă repede pe mâini și veniți la masă, iar eu vă voi pregăti repede masa. În timp ce se spălau pe mâini, Alea a spus, mama se numește Olga Tihonovna, iar tata se numește Iura Anatolievici, dar poți să le spui doar mătușa Olia și unchiul Iura sunt simpli, iar tu ai văzut deja că le este bucurie să te vadă. Asta da. Mama ta este atât de frumoasă. Acum înțeleg de la cine ai moștenit. Da, doar că nu știu de la cine am moștenit caracterul. Mama mea este strictă. Și tatăl meu la fel. Totuși, este director de fabrică. Iar eu sunt moale. Se pare că am moștenit de la alți rude. Când fetele au intrat în bucătărie, Tatiana pur și simplu nu i-a venit să creadă ochilor. Masa era plină de delicatese. Știa, desigur, că părinții Alăci trăiesc foarte bine. Pentru că, întotdeauna când se întorcea de la părinți, aducea multe bunătăți. Și Tatiana credea că, probabil, părinții cumpărau toate acestea pentru fiica lor în drum. Dar acum a devenit clar că astfel de lucruri delicioase sunt întotdeauna în casa lor. Ia loc, Tatiana, nu te sfi. Tatăl a cerut să-mi cer scuze, dar a mers să doarmă, pentru că dimineața are comisie. Trebuie să se odihnească. El te va trimite și va încerca să se întoarcă acasă mai devreme. Mamă, poate că și tu te vei culca? Vica te așteaptă la muncă, iar noi ne descurcăm singure. Ce vorbești, draga mea? Voi sta cu voi. În plus, știi bine că nu voi adormi repede. De ce să stau în pat fără rost când pot să stau de vorbă cu voi? Fetele s-au năpustit asupra mâncării, iar mama Alăci le-a umplut mereu farfuriile cu mâncare și se uita cu dragoste. Mâncați, fetele, sunteți atât de slăbuțe. Draga mea, spune-mi cum este școala, cum îți merge în general. De ce nu mi-ai sunat în ultima vreme? Și eu m-am îngrijorat. Și știi, am avut vise urâte. Mamă, dar știi că am sesiune. Și nu mă gândesc la altceva. Ai dreptate, dar mă cunoști. Voi fi mereu îngrijorată. Ești singura mea fiică. Și tu, Tatiana, le-ai spus părinților tăi că nu vii? Tatiana a dat din cap. Apoi, mestecând o porție de carne franțuzească, a spus, mama mea nu se interesează de mine. Ea mi-a propus să rămân în cămin. Dacă nu era Alea, aș fi petrecut toate vacanțele acolo. Doamne, de ce? S-a întâmplat ceva? Tatiana s-a gândit, neștiind dacă să-i povestească tot ce se întâmplă în familia ei sau nu. Dar apoi, uitându-se la mătușa Olia, s-a hotărât totuși. Pur și simplu mama are un bărbat.
Vrea să-și construiască o relație cu el. Și cum eu sunt deja adultă, îi este frică că el s-ar putea întoarce împotriva mea. Ce coșmar! Bine, nu este treaba mea. Mă bucur că ați venit împreună cu Alea, așa. Fetele, am încălzit ceaiul, terminați de mâncat, iar eu între timp voi scoate dulciurile. Am simțit totuși, draga mea, că te vei întoarce acasă, așa că am cumpărat tortul tău preferat, laptele de pasăre. Alea a mormăit de plăcere. Mamă, cât de mult te iubesc! Și nu mai gândi că nu voi veni. Știi că și eu mi este dor de voi. Și mă gândesc mereu la voi. Au băut ceai, au mai povestit puțin. Dar apoi Alea a simțit că o apasă somnul și că nu mai poate sta la masă. Așa, văd că adormiți. Hai, fuați în cameră și dormiți. Dar mâine mai vorbim. A spus cu veselie mătușa Olia și s-a ridicat de la masă. Alea s-a ridicat cu bucurie și a mers în camera ei, care se afla la etajul 2. Draga mea, arată-i, Tatiana, camera ta. Am pregătit lenjeria de pat. Așa că haideți să vă culcați. Fetele, cu greu mișcându-și picioarele, au urcat la etaj. Tatiana nu a spus nimic. A intrat pur și simplu în cameră și a căzut pe pat. Fetele s-au trezit aproape de prânz. Acasă nu era nimeni, iar ele, rapid, după ce au băut ceai, au mers la magazin. Mama Alăci le-a făcut o listă de cumpărături, iar pentru a nu pierde timpul, s-au adunat imediat. Așa, Tatiana, uită-te ce jachetă am. Cred că ți se potrivește, pentru că noaptea a mai nins și este frig. Așa că îmbracă-te. Doamne, ce jachetă! Și ție nu-ți pare rău de ea? Nu, și uită-te câte am. Mama m-a îmbrăcat de mică, așa că am foarte multe haine. Apoi, când ne întoarcem, vom mai căuta. Îți pot da chiar jumătate din dulap. S-au îmbrăcat repede și au ieșit. Ce frumos este la voi! Dar cine este acela? Alea și-a întors capul și s-a uitat în jur. A văzut un băiat simpatic care stătea lângă mașină și, se pare, aștepta pe cineva. Maxim, ești tu? Alea, te-am recunoscut imediat. Ești și mai frumoasă. A spus el cu bucurie și s-a apropiat de fete. Tatiana, te rog să te cunoști. Acesta este Max, ne știm din școală. Deci, ai terminat deja serviciul? Da, m-am întors recent. Și tu cum mai studiezi? Da, mai am un an de studiu. Și tu ce faci? Nu te-ai căsătorit după armată? Ei bine, știi că nu am nevoie de nimeni în afară de tine. Alea s-a făcut roșie și și-a coborât privirea. Era plăcut, dar în același timp nu-i promisese nimic lui Max, deci părea că îi plăcea. Ascultați, fetele, hai să mergem diseară la o cafea? Astăzi nu se poate. Hai mâine, a spus Alea. Bine, atunci voi veni să vă iau. Deci, aceasta este mașina ta? Nu, aceasta este a șefului, unde lucrez. Are 2 mașini, așa că mi-a dat una, iar eu încă nu am câștigat. Înțeleg. Bine, atunci pe mâine. Au mers mai departe. Tatiana s-a întors și a văzut că Max le urmărește. Ce frumos este! Alea, nu înțeleg cum te poți stăpâni. Dacă un astfel de băiat mi-ar propune să ne întâlnim, aș accepta cu bucurie. Nu știu, nu m-am gândit la asta. Deși, într-adevăr, a devenit atrăgător. Așa că mă voi gândi. Fetele au chicotit, au accelerat pasul și au mers spre magazin. După ce au cumpărat produse și au vorbit cu vânzătoarea, mătușa Valia, care o cunoștea pe Alea de când era mică, în sfârșit au mers acasă. Totuși, trebuie să ieșim undeva mai devreme. Uite, deja se întunecă. Deși aici la noi este mereu așa. Când vin, încerc să nu ies deloc din casă, pentru că întâlnesc neapărat cunoscuți. Evident, trebuie să le povestesc cum îmi merge. Treburile, cum este școala și, desigur, să ascult cum le merge lor. Știi, uneori poate fi foarte obositor. Asta am înțeles deja, a spus Tatiana râzând. Deși la voi este minunat, iar oamenii sunt diferiți, nu ca la noi în localitate. Seara, au cinat toți împreună. Tatăl povestea întâmplări amuzante care se întâmplau uneori la muncă. Tatiana râdea cu veselie, gândindu-se cât de minunat este să ai o familie ca a prietenei ei și că nu a greșit că a venit cu ea. La mine nu este atât de vesel. De fapt, distracția este puțină. Oamenii vin acolo pentru ajutor. Așa că nu voi putea să povestesc nimic amuzant. Ei bine, nu-i nimic, mamă.
Dar te iubesc toți. Faci o treabă mare, vindeci oamenii. Asta da. Dar în ultima vreme am început să mă simt foarte obosită. Așa că acum terminăm ceaiul și mă voi duce să mă culc. Mă simt rău astăzi. Am observat, mamă. Odihnește-te, noi vom spăla vasele. Mulțumesc, fetele. Atunci mă voi duce să mă culc. Când mama Alăci a ieșit, Tatiana s-a uitat cu îngrijorare la Alea, care în acel moment se uita la tatăl ei. Tată, de cât timp nu se simte bine mama? În ultima vreme. Îi spun să meargă la doctor, iar ea îmi spune că este medic și știe foarte bine ce se întâmplă cu ea. Presiunea îi joacă feste. Dar nu te îngrijora, draga mea, totul este bine. Eu sunt mereu aproape. Bine, tată, și tu odihnește-te. Iar noi ne vom ocupa puțin de curățenie. Apropo, l-am văzut pe Maxim astăzi. Ne-a invitat la cafea. Așa că mâine veți lua cina fără noi. Max, de fapt, este un băiat bun. Când s-a întors din armată, i-am propus să vină să lucreze la fabrică. Dar el a mers să repare mașini. Spune că asta îi iese cel mai bine. Și știi, s-a dovedit că are dreptate, pentru că l-am contactat deja de câteva ori și m-a ajutat. Așa că este un băiat bun. Bine, atunci îi voi spune mamei că mâine veți lua cina în altă parte. Ziua următoare a trecut repede. Seara, fetele s-au adunat și au început să aștepte când va veni Maxim să le ia. Dar timpul trecea și el nu apărea. Poate a uitat? A întrebat dezamăgită Tatiana, care dorea foarte mult să-l vadă din nou pe Maxim. De fapt, nu a ascuns acest lucru și i-a spus Alăci. Se pare că s-a întârziat la muncă, pentru că, dacă nu mă înșel, Max, dacă promite, cu siguranță va face. Și mă uit, nu vrei să-l vezi prea mult. Este prima dată când îmi place un băiat. Nu am întâlnit niciodată așa ceva. Tu știi bine ce fel de băieți sunt la noi în institut. Unii sunt obraznici, alții sunt mai timizi sau sunt botoșei, care, în afară de studii, nu se gândesc la nimic altceva. Iar Max pur și simplu. Tatiana nu a terminat de spus, pentru că fetele au auzit cum lângă casa lor a claxonat o mașină. În sfârșit! Hai, îmbracă-te! A sosit! Fetele au îmbrăcat jachetele, au ieșit în hol ca să se încălțe. Din bucătărie a ieșit tatăl Alăci. Tati, Max a sosit, așa că noi plecăm. Unde e mama? Mama doarme. A venit de la muncă, a luat niște pastile și a adormit. Are nevoie de odihnă, așa că nu te îngrijora, totul e în regulă. Atunci noi plecăm. Nu ne vom întoarce prea târziu. Bine, fiică. O seară plăcută. Când fetele s-au urcat în mașină și au plecat, Max le-a spus de ce s-a întârziat atât de mult. A fost un client foarte insistent. Până nu am verificat totul personal, nu am luat mașina. Așa că a trebuit să-i arăt și să-i explic totul. M-am îngrijorat foarte mult că nu mă veți aștepta. În ce sens? M-am gândit că ați plecat undeva. Tot satul știe deja că ai venit. M-am gândit că au venit colegii tăi de clasă. Te-au invitat undeva? Nu, nimeni nu a venit. De fapt, dacă sunt sinceră, nu știu. Eu și Tatiana am dormit jumătate din zi, iar cealaltă jumătate am făcut curățenie în casă. Am pregătit cina. Poate că nu am auzit. Dar e puțin probabil. Cu lordul tău, cred că e imposibil să nu auzi nimic. În curând au ajuns la cafenea. Fetele au ieșit din mașină, iar Maxim le-a condus în interior. Mergem acolo. Pavel ne ține o masă, pentru că la ora asta nu mai e loc. Totul e ocupat. Da, văd, a spus Alea, uitându-se în jur. Avea impresia că tot satul se distrează aici. În timp ce mergeau spre masă, fetele au fost salutate din toate părțile. La Alea au întrebat cum îi merge, au invitat-o să se alăture lor, dar ea, zâmbind, a răspuns la întrebări și a spus că se va alătura puțin mai târziu. Când în sfârșit s-au așezat la masă, Alea s-a uitat la băiatul care stătea acolo și îi zâmbea cu bucurie. Ce-i, Alea? Nu mă recunoști. Wow! Am stat 5 ani la aceeași bancă, iar acum te uiți la mine ca la un străin. Pavel? Ești tu? Wow, ce s-a întâmplat cu tine? Cât îmi amintesc, erai foarte mic de statură. Îți amintești cum te îngrijorai că vei rămâne așa? Și ce s-a întâmplat cu tine? Nu știu. Am crescut și asta e. Mă bucur să te văd. Și îți voi spune o frază pe care, probabil, ți-a spus-o deja fiecare din acest sat. Ai devenit și mai frumoasă. Mulțumesc, Pavel. Apropo,
Să te prezint, prietena mea Tatiana. Noi nu doar că suntem prietene, dar învățăm și împreună. Tatiana, acesta este Pavel. Noi. Ei bine, cred că ai înțeles deja. Tatiana a zâmbit și s-a uitat la Maxim, care nu-și lua ochii de la Alea în piept, ceva a înțepat-o neplăcut, dar a încercat să nu se gândească la nimic și să se distreze. Seara a trecut într-adevăr foarte vesel. Băieții povesteau povești captivante despre întâmplările lor din armată și acum de la muncă. Se pare că Max și Pavel lucrau împreună, așa că poveștile nu s-au terminat. Alea, când termini institutul, vei rămâne în oraș sau te vei întoarce aici? Încă nu știu, e prea devreme să vorbesc despre asta. Trebuie să mai învăț un an și nu m-am gândit la asta. Dar tu, Tatiana, ce crezi? E mai bine în oraș sau acasă? De ce mă întrebi pe mine? Nu mă voi întoarce în satul meu, știi foarte bine asta. Cel mai probabil, voi rămâne în oraș. Iar voi, fetele, veniți împreună aici. Aici veți găsi de lucru. Întotdeauna sunt necesari profesori. În plus, avem 2 școli și se spune că vor să construiască încă una în acest an. După ce au ieșit în sfârșit din cafenea, au decis să se plimbe puțin. Pavel a luat-o pe Tatiana de braț și au mers puțin înainte, lăsând-o pe Alea și Max singuri. Tatiana nu voia să meargă cu Pavel, dar înțelegea că băieții au gândit totul și, cel mai probabil, Max va dori să vorbească serios cu Alea. Această idee o făcea să se simtă neplăcut, dar și-a spus din nou că nu o privește și a decis să-l observe pe Pavel. Era și el un băiat atrăgător, dar, oricum, Max îi plăcea mai mult. Între timp, Maxim și Alea mergeau liniștiți, fiecare gândindu-se la ale sale. Max nu putea găsi cuvintele potrivite și nu știa de unde să înceapă. Iar Alea râdea ușor, mergea pur și simplu alături și aștepta să vadă cum se va termina totul. Știa foarte bine ce vrea Max de la ea și se gândea ce să-i răspundă. În principiu, Maxim îi plăcea, dar nu atât de mult încât să se întâlnească cu el. Totuși, îi plăceau puțin alți băieți, nu ca el. Dar, în orice caz, în primul rând, îi plăcea ca băieții să aibă mâinile îngrijite. Înțelegea, desigur, că munca cu mașinile nu este atât de simplă. Trebuie să te murdărești și în ulei. Și, prin urmare, mâinile lui Max, ca să spunem așa, nu erau deloc curate. Nu, el le spăla, desigur, dar, se pare, toate aceste uleiuri și murdărie s-au absorbit adânc în pori, iar să le cureți nu era atât de simplu. Cu asta nu se putea împăca și aceste detalii o îndepărtau de Maxim. În cele din urmă, găsind, se pare, cuvintele potrivite, el a început să vorbească. Ascultă, Alea, probabil ai înțeles deja că îmi placi foarte mult. Aș vrea să-ți propun să ne întâlnim. Eu. Am înțeles, Maxim. Nu trebuie să continui. Dar îți voi spune un lucru. Nu am în plan ceea ce îmi propui. În primul rând, studiile, iar în al doilea rând, eu sunt în oraș, tu ești în sat. Așa că, cred că e prea devreme să vorbim despre asta. În plus, ești un băiat gelos și îmi imaginez că, dacă aș accepta, ai începe să mă gelosești și de fiecare dată când aș veni la părinți, mi-ai face un adevărat interogatoriu. De unde ai luat asta? A întrebat surprins Maxim. Colega mea de clasă mi-a spus că nu vrea să se întoarcă acasă doar pentru că băiatul ei va face din nou crize. Și o înțeleg. Trebuie să ne încredem unul în celălalt. Sau să nu ne întâlnim deloc. Dar în cazul nostru, pur și simplu nu sunt pregătită pentru o relație. Te mulțumește un astfel de răspuns? Desigur, Alea voi aștepta cât va fi nevoie. Pur și simplu îmi placi cu adevărat. Cred că ai înțeles asta încă din școală. Da, îmi amintesc cum te-ai luptat pentru mine cu băieții care veneau din satul vecin la discotecă. Atunci, dacă sunt sinceră, mi-a fost întotdeauna foarte frică pentru tine. Așa a fost. Eram gata să-i rup, pentru că te invitau la dans. Dar bine, am înțeles și îți voi spune direct. Voi aștepta. Și sper că, în sfârșit, vei accepta. Max, dar nu lua totul atât de în serios. Totuși, ești un băiat atrăgător. Poate ar trebui să înced o relație cu o altă fată. Eu pot rămâne în oraș. Pot chiar să mă mărit. Noi, fetele, suntem toate atât de schimbătoare. Alea a râs, încercând să transforme totul într-o glumă. Dar Max rămânea foarte serios. S-a apropiat de Alea, a îmbrățișat-o și a spus: oricum, eu te voi aștepta mereu. Ajuns acasă, Alea și-a amintit în sfârșit de Tatiana, care a tăcut tot timpul. Ei bine, cum ți s-a părut seara? A fost bine? A început conversația Alea. Da,
Totul a fost minunat. Dar tu ești puțin tristă. Te-a supărat Pavel cu ceva? Dimpotrivă, chiar văd că îi plac. Atunci care e problema? Pur și simplu, știi, Alea, îmi place Maxim. Înțeleg că nu e corect. El e îndrăgostit de tine. Dar nu pot face nimic în privința asta. Din păcate, nici eu nu pot face nimic în privința asta. Dar știi, nu sunt pregătită să mă întâlnesc cu el. Dar nu am sentimente pentru el. E un băiat cu adevărat bun. Dar asta nu e suficient pentru o relație. Înțelegi tu? Înțeleg foarte bine. Și din cauza asta mă simt mult mai rău. Bine, hai să ne culcăm. Dar eu, dacă aș fi în locul tău, m-aș gândi, pentru că a avea un astfel de bărbat lângă tine este o fericire pe care nu o cunoști. Se vede că pentru tine ar face orice, ar aduce luna de pe cer și stelele. Nici vorbă. Toți sunt așa, doar când încep să se întâlnească, iar apoi, când tu accepți rugămințile lor, totul se schimbă, încep să se comporte ca și cum te-ar deține. Nu toți băieții sunt așa, îți spun din nou. Desigur, e alegerea ta. Și nu te supăra pe mine dacă eu îți voi lua băiatul. Hai, serios? Noi mai stăm aici 5 zile și eu voi încerca să ți-l iau. Dar dacă reușesc, promite-mi că vom continua să fim prietene. În plus, tu ai spus că nu-l vrei. Alea nu a spus nimic la asta. S-a gândit puțin, după care, dintr-un motiv oarecare, după cuvintele Tatianei, s-a simțit neplăcut. Ar părea că ea este cu el. Nu vrea să se întâlnească. Dar care e problema? Ei bine, să încerce Tatiana, poate că se va întâmpla ceva între ei. Dar această idee a lăsat din nou un sentiment neplăcut în sufletul ei. De ce taci? Sau nu ești de acord cu ceva? M-am gândit, poate ai dreptate. Poate ar trebui să încerc cu Max, de ce nu? Asta am gândit și eu. Ei bine, atunci voi încerca să mă întâlnesc cu Pavel. Poate că și între noi se va întâmpla ceva. Pe aceasta au încheiat conversația și au adormit. Dimineața, Alea s-a trezit mai devreme decât Tatiana. S-a spălat și a ieșit în bucătărie. Părinții erau la muncă, iar în casă, în afară de ele, era doar Lord. Câinele a mers după Alea și, când ea și-a turnat ceai și s-a așezat la masă, s-a apropiat de ea și s-a sprijinit cu botul de genunchii ei. Ce-i, Lord, ți-a fost dor? Și mie mi-a fost dor de tine. Te-a hrănit mama? Meme, văd că te-a hrănit. Atunci du-te, odihnește-te, iar eu trebuie să mă gândesc. Câinele a privit-o pe Alea, apoi s-a întors și s-a așezat aproape de ea, punându-și capul mare pe labele din față și, oftând, a închis ochii. Între timp, Alea își amintea de seara de ieri și se gândea la ce i-a spus Tatiana. Gândul că prietena ar putea fi cu Max o deranja. Dar de ce? Nu putea răspunde la întrebarea ei. Într-un fel, înțelegea clar că nu vrea să se întâlnească. Dar în același timp, cuvintele Tatianei o împingeau să acționeze diferit. În acel moment, Tatiana a intrat în bucătărie și, întinzându-se, a întrebat, suntem singuri acasă? Văd că deja bei ceai, așa că voi turna și eu. Alea a dat din cap, fără să înceteze să se gândească la ce ar trebui să facă mai departe. Ce-i, prietena mea, te-ai gândit? Dar eu am glumit ieri. Nu am de gând să îți iau pe nimeni. Ce? Sunt proastă. Nu văd că totul e inutil? Eu nu-i sunt necesară lui Max și orice aș face, el nu se va uita la mine. Așa că voi comunica cu Pavel. În plus, ei vin din nou astăzi. Și vom merge la film. Nu ți-a spus Max nimic? Nu poate că Pavel te-a invitat doar pe tine, iar tu vei merge cu el singură. Nu, a spus că mergem în 4. Se pare că ieri ai spus lui Max tot ce gândești și băiatul s-a supărat și a uitat de tot. Ești dură, totuși. Nu poți să te comporti așa cu cei care te iubesc. Tatiana, ce spui? Ce să fac? Îmi place, dar ceva mă oprește. Și aceste mâini. Alea și-a acoperit fața cu mâinile, iar Tatiana a pus ceasca de ceai pe masă. Și, nedumerită, s-a uitat la Alea. Înțelegi, mie întotdeauna îmi plac băieții cu mâini îngrijite. Dar nu pot face nimic în privința asta. Și ai văzut mâinile lor, e pur și simplu bererere. Ei bine, așa e munca lor. În plus, de unde știi că toți sunt așa? Poate că doar acum ai văzut așa ceva. Dar, din câte văd, se îngrijesc de ei. În plus, se îmbracă bine. Ai observat? Nu se îmbracă mai rău decât cei din oraș. Se vede că câștigă și bine. Dar unde lucrează părinții lui Max?
Mama lui Max, tatăl, a murit, iar mama e bolnavă. Nu poate să se refacă după moartea soțului. Așa că el întreține familia. Vezi, ce băiat bun! Și tu tot te ferești. Și din acest motiv, dacă înceți să te întâlnești cu el, îi vei șopti la ureche cum să aibă grijă de mâini, ce să folosească și așa mai departe. Ce să-ți mai spun? Ești deja o fată mare. Așa că gândește-te bine, poate că ar trebui să accepti propunerea lui. Nu știu, e alegerea ta. Pur și simplu înțelege, băieții buni și deștepți nu se găsesc așa ușor. Și m-aș gândi de 2 ori. De exemplu, astăzi îi voi spune lui Pavel că sunt de acord să mă întâlnesc cu el. Și să vedem, chiar dacă vom fi departe unul de celălalt. Nu e nimic înfricoșător, vom rezista. Apoi mă voi întoarce aici și mă voi mărita cu el. Observ că ai planuri mari. Te-ai gândit deja să te măriti. Dar de ce nu? După terminarea institutului nu am unde să merg. Nu vreau să rămân în oraș, pentru că acolo sunt mulți ca noi. În plus, nu avem locuință, nu avem muncă, iar viața acolo e scumpă. Așa că mă voi întoarce aici, mă voi mărita și voi avea un soț, un acoperiș deasupra capului și un loc de muncă. E clar? E clar. Dar eu nu m-am gândit la asta. În plus, nu am planificat să mă mărit deloc. Vreau să trăiesc puțin pentru mine. Nu m-am întâlnit cu nimeni. Au fost câteva romane mici, dar atât, nici măcar nu ne-am sărutat. Iar acum văd că Max are sentimente serioase pentru mine. Și m-am simțit puțin confuză. Asta am înțeles și ieri. Deși îți voi spune că îți place. Dacă nu ai avea sentimente pentru el, nu ai fi acordat atenție propunerii mele de a-l lua de la tine. Dar ți-a fost neplăcut. Asta înseamnă că nu ești indiferentă față de el. Ascultă, nu trebuia să te înscrii la profesor, ci la psihologie. Alea a murmurat și a băut din ceasca de ceai deja rece. A făcut o grimasă, apoi s-a uitat din nou la Tatiana. Ei bine, ai dreptate, nu neg. Dar îmi plăcea încă din școală. Dar am fost mereu prieteni și asta m-a mulțumit. Ascultă, ești deja o fată mare și nu voi încerca să te conving sau să-ți explic. Decizi tu. Ți-am spus tot ce aveam de spus. Alea a înțeles că, într-adevăr, a început să o enerveze pe Tatiana cu îndoielile ei. Și, pentru a schimba subiectul, a întrebat ce să pregătească părinților pentru cină. Au trecut la diferite feluri de mâncare, iar după o jumătate de oră, Alea curăța cartofi, iar Tatiana spăla legumele pentru salată. În timp ce se ocupau cu aceste activități, nu au observat cum a trecut ziua. Părinții s-au întors de la muncă și s-au așezat la masă. De fapt, nu au avut timp să bea ceai, pentru că au venit Maxim și Pavel după ele. Fetele au alergat cu bucurie să se pregătească, iar Alea s-a gândit că astăzi va vorbi cu Max și, cel mai probabil, va accepta propunerea lui. Filmul pe care l-au ales băieții nu le-a plăcut fetelor. Totuși, filmele de acțiune sunt pentru băieți, iar pentru fete trebuie să fie ceva romantic. Au intrat în cafenea ca să se încălzească puțin. Afară era frig, iar fetele s-au răcit puțin. Data viitoare vom alege noi filmul, a spus Tatiana, încălzindu-și mâinile la ceașca de cafea aburindă. Pentru că aproape că am înnebunit așteptând să se termine filmul. Ei bine, atunci hai să mergem din nou mâine. Doar că acum veți alege voi filmul. Alea a tăcut, se încălzea și se uita la Max, care îi privea ochii strălucitori. Când a început filmul, el a luat-o pe Alea de mână și a fost fericit că ea nu și-a scos mâna din a lui. Așa au stat toată filmul, ținându-se de mâini. Bine, atunci hai să ne întâlnim mâine. Acum hai acasă, căci mi s-a făcut somn. Așa mi se întâmplă mereu, când îmi e frig, apoi mă încălzesc, mă ia somnul. Toți s-au ridicat de la masă și s-au îndreptat spre casa Alăci. Max, vino mâine cu mașina, căci e foarte frig. Nu vrei să mă îmbolnăvesc? Fără probleme, voi veni mâine, a spus Max și a strâns-o cu grijă pe Alea în brațe. Ea nu s-a opus, dimpotrivă, s-a bucurat că el a îmbrățișat-o. Ascultă, Max, m-am gândit la conversația noastră și vreau să spun că sunt gata să încerc. Dar promite-mi că nu mă vei gelosi. Mă cunoști. Nu mint niciodată. Dacă apare cineva în oraș, îți voi spune imediat totul. Bine? Bine, dar voi face tot ce pot ca tu să nu te uiți la nimeni altcineva. Să mă iubești doar pe mine, așa cum te iubesc eu. Alea a tăcut. Cuvintele lui Max au atins-o profund și s-a gândit că, într-adevăr, de ce să caute pe altcineva sau să se gândească la altcineva când are un băiat minunat lângă ea, care o iubește și este gata să facă orice pentru ea? Zilele rămase au trecut neobservate. Băieții s-au distrat,
iar Ale a văzut că și Tatiana s-a distrat bine. Băieții le-au dus pe fete la gară și le-au urcat în tren. Sună-mă, nu uita, bine? Și știi că mă gândesc mereu doar la tine, a spus Max, sărutând-o pe Alea pe obraz. Bine, voi suna. Tatiana și Pavel s-au despărțit și ei, dar pentru ei a fost mai tumultuos. Se sărutau cu pasiune și nu se puteau despărți unul de celălalt. În cele din urmă, trenul a plecat, iar Alea s-a uitat la Tatiana, care privea pe fereastră și îi făcea cu mâna lui Pavel. Văd că relația voastră a intrat deja într-o altă etapă, mai serioasă. Sau mă înșel? Totul e corect, a observat prietena. Pentru că ți-am spus despre planurile mele. Măsura mea de căsătorie este pe primul loc, iar apoi tot restul. Alea înțelegea bine pe Tatiana, pentru că acasă nimeni nu o aștepta, iar nimeni nu era dispus să o ajute în viață. Așa că trebuia să se bazeze doar pe ea însăși. De fapt, nu era nimic rău în asta și, cel mai probabil, va proceda exact la fel. După terminarea institutului, se va întoarce în sat, se va căsători cu Maxim, care o va face cea mai fericită femeie de pe pământ. Timpul a trecut foarte repede. Întoarcerile acasă în vacanțe le aduceau fetelor bucurie, pentru că acolo le așteptau băieții îndrăgostiți de ele. Și de data aceasta au petrecut un timp minunat. Dar, plecând, au avertizat că trebuie să se pregătească pentru sesiune. Și nu se pot întâlni așa cum planificaseră anterior. Dar asta nu îngrijora pe nimeni, pentru că toți înțelegeau că în curând se vor întoarce în sat și nu vor mai pleca nicăieri. Odată, Tatiana a venit de la magazin și, aruncând punga pe scaun, a spus: Ascultă, am întâlnit-o pe Tatiana, are ziua de naștere, ne-a invitat și pe noi. Hai să mergem? Căci în ultima vreme avem doar studii. Mă doare capul de la ele. Măcar să ne relaxăm puțin. Nu, Tatiana, nu prea am chef. Te înțeleg. Și eu am dureri de cap din cauza acestor manuale. Dar nu vreau să merg nicăieri. Nu trebuie să gândești așa. Trebuie să te relaxezi. Apoi vei vedea că va fi mult mai ușor. Poate ai dreptate. Dar ce să facem cu cadourile? Nu știu. M-am gândit la asta pe tot drumul, cât am venit de la magazin. Ascultă, poate îi dăm ceva din cosmetice? Ceva ce nu folosim. În plus, ea e o fată strălucitoare, se machiază mereu, așa că va fi fericită cu un astfel de cadou. Nu știu. Hai să vedem ce avem noi. Au scos cosmeticele și au început să se uite la ce au nou și, de preferat, nefolosit. În curând au găsit un ruj care era în ambalaj și parfumuri pe care Alea le-a luat pentru ea, dar apoi și-a dat seama că nu-i plac deloc. Am și o cutie de bomboane. Mi-a dat-o Slavic. Tot încearcă să se împrietenească cu mine. Dar, da, și eu văd asta. Bietul băiat. Probabil că îi pare rău că Alea cea inaccesibilă nu-i acordă nici măcar o atenție. Nu vorbi așa. În plus, i-am spus că am un băiat și că nu are șanse. Dar, din câte înțeleg, asta nu l-a consolat prea mult. Ei bine, și bine. Atunci e decis. Mergem la ziua de naștere. Tatiana și-a sărbătorit ziua de naștere în club. Fetele au fost surprinse, pentru că înțelegeau foarte bine cât de mult costă totul. Dar nu au întrebat, ci pur și simplu au felicitat-o pe prietenă și i-au dăruit cadourile. Mă bucur că v-ați alăturat nouă. Beți între timp cocktailuri. Acum așteptăm câțiva oameni și începem să sărbătorim. În curând s-au alăturat lor încă câțiva oameni. 2 bărbați, pe care, se pare, îi aștepta Ania, i-au felicitat, oferindu-i un buchet imens de flori. Alea a observat că erau mult mai în vârstă decât ele și, se pare, Ania se întâlnea cu unul dintre ei. Dar cu cine, nu era clar deocamdată. În acel moment, Tatiana s-a aplecat spre ea și a șoptit: mi-a povestit despre ei. Spune că sunt unchi bogați, care au atât de mulți bani încât nici măcar găinile nu-i ciugulesc. Așa că vrea să se întâlnească cu unul dintre ei. Dar nu știu cu cine. Credeam că deja se întâlnește. Fetele, vă rog să vă prezentați. Acesta este Anton, iar acesta este Vadim, cei mai buni prieteni ai mei. Bărbații au dat din cap și au început să le examineze pe fete, care stăteau la masă, și le priveau. Foarte plăcut, fetele. Dacă am fi știut că veți fi atât de multe, am fi încercat să aducem și prietenii noștri. Alea a observat că Anton nu-i lua ochii de la ea. A început să se simtă puțin incomod. S-a întors spre Tatiana. Ascultă, mă simt puțin ciudat. Poate ar trebui să mergem la cămin? Ai înnebunit? Distracția abia începe, iar tu îmi propui să mergem la cămin? Nu, eu am ieșit în sfârșit să mă distrez și nu voi pleca până nu fac asta.
Și îți recomand să te relaxezi, apoi îmi vei mulțumi. Alea nu avea de ales decât să asculte sfatul Tatianei și să se distreze puțin. De fapt, în curând s-a distrat și ea, dansând cu prietenele. În timp ce dansau, el îi povestea despre muncă și Tatiana a înțeles că el are propria rețea de farmacii și că afacerea lui merge foarte bine. Apoi a mers la bar, au băut puțin șampanie, iar Ania se învârtea în jurul lor, iar Alea a realizat că, cel mai probabil, Anton îi plăcea. Atunci s-a retras rapid, invocând că trebuie să meargă la toaletă, și, înainte de a merge acolo, l-a chemat pe Tatiana. Anton nu mă lasă în pace. Iar Ania, cred că în curând va scoate fum pe urechi. Și eu am observat asta. Dar e vina ei. Trebuia să te avertizeze. În plus, el te-a invitat la dans, iar apoi te-a dus la bar, nu tu pe el. Așa că e vina ei. Asta e clar. Dar ce să fac acum? Asta e o problemă. Lasă-l să te curteze acum. Mâine nici tu nu te vei mai gândi la el, nici el la tine. Așa că nu te îngrijora și hai să dansăm. Tocmai a început melodia mea preferată. Alea s-a gândit și a fost de acord cu prietena. De fapt, nu a făcut nimic atât de grav încât să se supere pe ea. Au dansat și s-au distrat mult timp. Și când, din întâmplare, Alea s-a uitat la ceas, a rămas șocată. Era aproape 4 dimineața. Trebuia să plece urgent la cămin. Nu știu dacă vom putea prinde un taxi, iar banii s-ar putea să nu fie suficienți. Dar Anton a venit în ajutorul lor. Fetele, vă duc eu, Alea și Tatiana, urcați în mașină, iar Vadim îi va duce pe ceilalți. Fetele s-au privit. Dar nu aveau de ales, așa că au fost nevoite să accepte. Doamne, îmi imaginez ce va fi când va trebui să vorbim cu doamna de la cămin, mi se ridică părul în cap. Cum de nu ne-am uitat la ceas? Te-am avertizat. Tu mi-ai spus că mai stăm puțin și plecăm. Iată rezultatul. Bine, nu te supăra. Înțeleg că sunt vinovată. Nu se va mai repeta. Anton le-a dus pe fete, încercând să le ridice moralul. Și deja după 2 străzi, a reușit. Râdeau de poveștile lui și nici nu au observat când au ajuns la destinație. Iată că ați ajuns acasă, dacă se poate spune așa. Îți mulțumim, Anton, că nu ne-ai abandonat. Nu știu cum ne-am fi descurcat, pentru că îmi imaginez cât costă un taxi la ora asta. Nu e nimic. Ascultă, Alea, mi-ar plăcea să mă întâlnesc din nou cu tine. Hai să vin mâine și să mergem din nou în club. Promit că nu va dura mult. Doar să vorbim și ia-ți prietena cu tine. Îmi pare rău, Anton, dar noi nu. Bine, veniți, noi suntem de acord. Tragând-o pe Alea de mână, a spus Tatiana. Atunci e minunat. Mă duc acum, până mâine. Anton a plecat, iar fetele s-au strecurat liniștite în camera lor. Adevărul este că nu am reușit să evit o conversație neplăcută cu comandanta, dar asta e un fleac. Cel mai important este că, în sfârșit, au ajuns în camera lor. Ce te-a apucat, prietena mea? De ce ai acceptat brusc să te întâlnești cu el mâine? Ce ai? Uite-te la ei, sunt atât de grozavi. În plus, asta nu ne obligă la nimic. Și mâine este liber. Așa că hai să ne distrăm puțin. Știi, tu cum vrei, dar eu nu am chef de distracție. Pentru că trebuie să mă pregătesc pentru sesiune. În plus, mi se pare că Ania s-a supărat pe noi când a văzut că ne-am urcat în mașina lui Anton. Asta e problema ei. Pentru că noi nu l-am forțat. În plus, se vede că lui nu-i place de ea. Lui îi place de tine. De asta mă tem. Pentru că am un iubit și nu vreau să vină mâine. E prea târziu, prietena mea. Noi deja am acceptat. Nu noi, ci tu. Nu te mai agăța de cuvinte. În plus, dacă ți-e atât de neplăcut, atunci mâine tu îi explici lui Anton totul. Adică, am un iubit și așa mai departe. Ca să nu aibă nicio speranță, înțelegi? Alea nu a spus nimic, pentru că oboseala o copăleșea. Și de îndată ce s-a culcat în pat, a adormit imediat. Nu avea chef să se trezească dimineața, o durea capul, iar organismul ei nu era obișnuit cu atât de puțin somn. Dar Alea totuși s-a forțat să deschidă ochii și să se ridice. Avea gura uscată. Îi era foarte sete. S-a ridicat cu greu, s-a dus la masa care era lângă fereastră și și-a turnat un pahar cu apă. După ce l-a băut pe nerăsuflate, și-a turnat imediat unul și pe al doilea. Tatiana și-a întors capul, s-a uitat la prietena ei și a cerut apă în șoaptă. Ce? Și ție rău? Și tu te-ai gândit din nou să mergi la club astăzi? Știi, prietena mea, tu cum vrei, dar eu nu mai merg acolo.
Hai, lasă-mă în pace. Acum mâncăm micul dejun și totul va fi bine. Nu prea cred în asta. Niciodată nu m-am simțit atât de rău. Degeaba am băut acel șampanie ieri. Se pare că toate acele cocktailuri s-au amestecat. Și iată rezultatul. Ai dreptate. Cel mai probabil așa este. Bine, destul cu gemetele. Dă-mi mai bine apă. Eu mă duc să pregătesc micul dejun. Și încă ceva. La club mergem împreună astăzi. Pentru că am promis. Și apoi trebuie să-i explici lui Anton că ai un iubit. Altfel nu te va lăsa în pace. Ai înțeles? Ale a dat din cap și s-a întors din nou în pat. A închis ochii și l-a imaginat pe Anton. Nu voia să-i spună prietenei, pentru că aceasta nu ar fi înțeles-o. Că îi place de el. De un astfel de băiat a visat mereu. Deștept, frumos și puțin mai mare. Noaptea l-a visat, iar dimineața, când s-a trezit, primul lucru la care s-a gândit a fost el. Și da, voia să-l vadă din nou și era fericită că tocmai Tatiana insista asupra acestui lucru. Dar să spună că are un iubit. Dintr-o dată, Alea nu voia. De ce stai întinsă? Ridică-te, hai să mâncăm micul dejun. Vei vedea că ne va fi mai bine imediat. Alea s-a ridicat, s-a dus la masă să mănânce. Nu era deloc foame. Dar, ca să nu o supere pe prietena ei, care se străduia, gătea, a mâncat totuși câteva bucăți de omletă. După ce a băut ceai, a simțit că i-a fost mai bine. Au făcut ordine în cameră, apoi au decis să se întindă. Și nici nu și-au dat seama când au adormit. Alea s-a trezit pentru că în cameră era deja întuneric. S-a ridicat, s-a uitat la ceas. Tatiana, dacă vrem să ajungem din nou la club astăzi, trebuie să ne grăbim. Ridică-te, hai. Am adormit? Nu, dar Anton, cel mai probabil, va veni să ne ia. Așa că hai mai repede. De îndată ce s-au pregătit, au fost chemate la poartă. Acolo l-aștepta deja Anton. Mă gândeam că v-ați răzgândit. Voiam să iau căminul lui Șturn. Salut, fetele! Arătați minunat! Săriți repede, că Vadim ne așteaptă deja. Fetele s-au urcat în mașină și au plecat spre club. Acea seară a fost foarte veselă. Alea a văzut că îi place lui Anton, pentru că nu s-a despărțit de ea nici măcar o clipă. Când se pregăteau să plece acasă, Anton a propus să o ducă pe ea, iar Vadim o va duce pe Tatiana. Din cauza că vor rămâne singuri, inima lui Alea a început să bată mai repede, dar nu a arătat nimic și a dat din cap, uitându-se la Tatiana. Se pare că prietena ei nu era împotrivă, pentru că a prins cu bucurie poșeta și s-a uitat la Vadim. S-a urcat în mașină, iar Alea s-a gândit că vor merge direct la cămin, dar Anton a dus-o undeva în altă parte. Îmi pare rău, dar căminul este în cealaltă direcție. Știu, doar că voiam să te plimbi puțin. În plus, trebuie să vorbesc cu tine. Sper că nu te deranjează? Despre ce? Cred că ai înțeles că îmi place foarte mult de tine. Nu mai sunt copil ca să mă învârt în jurul subiectului. Așa că îți propun să ne întâlnim. Anton, mă bucur, desigur. Doar că am un iubit și nu aș vrea. Alea își găsea cu greu cuvintele, pentru că nu voia să le spună. Dar ar fi fost greșit. Și totuși i-a spus că are un Maxim. Îl iubești? A întrebat Anton, când a oprit mașina într-un parc. Alea și-a plecat capul. Se gândea la răspuns, deși știa deja ce va spune. Nu, doar că am învățat în aceeași școală. M-a apărat mereu și am văzut că îi place de mine. Dar apoi, când mi-a propus să ne întâlnim, am acceptat. Cred că iubitul tău este deștept și va înțelege totul. Pentru că nu te voi da nimănui. Și acum vei fi doar cu mine. La aceste cuvinte, Alea a simțit fluturi în stomac. Așa ceva nu i s-a mai întâmplat niciodată. Și din acea zi au început să se întâlnească. Totul era minunat. Singurul lucru care umbrește fericirea era că Alea încă îi ascundea Tatianei faptul că se întâlnește cu Anton. A trebuit să inventeze diferite scuze. Odată că trebuie să meargă la magazin, odată că trebuie să meargă la bibliotecă. Tatiana, de fapt, nu spunea nimic. Dar se uita mereu la Alea cu uimire. Și iată că, atunci când Alea încerca din nou să găsească ce să-i spună de data aceasta, Tatiana a spus: destul! Ce? Crezi că nu am înțeles că ai început să te întâlnești cu Anton? Destul cu minciunile. Mai bine spunem totul așa cum este. Dar cum ai? Ce contează? Spunem pur și simplu ce se întâmplă. În ultima vreme nu am mai vorbit deloc. Am văzut că te chinuie asta. Și eu nu mă simțeam bine. Așa că spunem. Alea i-a spus cât de bine este cu Anton.
Înțelegi, el este bărbatul meu. El este totul pentru mine. Cu Maxim nu am avut așa ceva. Înțeleg că este greșit, dar ce pot face dacă m-am îndrăgostit atât de tare? Ai dreptate, nu ai ce face. Nu te judec, doar te rog, sună-l pe Maxim și spune-i adevărul. Acceptă, nu merită un astfel de tratament. În plus, din câte îmi spune Pavel, se pregătește de nuntă, pentru că crede că te vei căsători cu el. Ei bine, deși am spus că nu mă gândesc să mă căsătoresc acum. Dar el este un băiat serios. În general, ai înțeles, sună-l și spune-i totul. Bine, așa voi face. Ei bine, cred că uneori mă veți lua cu voi la club, deși eu și Vadim suntem doar prieteni, dar ne distrăm împreună. Alea a zâmbit, simțindu-se mult mai bine. Totuși, este neplăcut să-i ascunzi prietenei tale că ești fericită. La sfatul Tatianei, nu a mai amânat. Și l-a sunat pe Maxim. I-a spus că a întâlnit un bărbat pe care îl iubește foarte mult și care o iubește pe ea. I-a dorit fericire și l-a rugat să nu se supere pe ea. Maxim nu a spus nimic, deși Alea nu avea nevoie. Era fericită doar că s-a eliberat și acum nu o mai chinuia nimic. Fetele au obținut diplomele, iar seara Anton le-a invitat la restaurant. Trebuie să sărbătorim acest lucru, i-a spus el lui Alea. Era fericită și-i povestea Tatianei că au planuri pentru seară. Bine, dar să nu dureze mult, pentru că mâine avem tren, trebuie să mergem acasă. Îmi pare rău, Tatiana, nu am vrut să-ți spun, dar eu nu plec încă, rămân aici. Anton m-a rugat. Are acum treabă, iar apoi el mă va duce la părinți. De asemenea, se va prezenta și cu ei. Vrei să spui că el îți va face o propunere? Sper foarte mult. Nu pot trăi fără el. Vezi și tu cât de fericită sunt. Așa că, dacă îmi va propune să mă căsătoresc cu el, nu voi inta. Ei bine, atunci bine. Și ce să le transmit părinților? Spune-le că m-am angajat și că voi veni puțin mai târziu, când mă voi lămuri cu toate treburile. Oh, dar știi că nu-mi place să mint. În plus, pe mama și tata tăi. Dar nu este o minciună. Chiar mă gândesc să mă angajez. Și Anton mi-a promis că mă va ajuta cu asta. Ei bine, atunci bine. Dar nu le-ai spus părinților despre iubirea ta? Nu încă. Vreau să se întâlnească personal cu el. Cred că, imediat ce îl vor vedea și vor afla, totul va fi mult mai simplu. Poate ai dreptate. Nu știu, dar asta este viața ta și tu decizi cum să faci corect. Vorbește parcă aș face ceva greșit. Așa mi se pare. Știi, odată, în club, Vadim mi-a arătat fotografii pe telefon. Așa că, acolo era și Anton. Ei bine, este Faiersk, sunt prieteni. Nu am terminat. Nu era singur, ci cu o fată frumoasă. Crede-mă, fata părea foarte înstărită. Purta un costum pe care l-am văzut doar la televizor. În general, era o frumusețe, iar el o îmbrățișa. Atunci l-am întrebat pe Vadim cine este. Dar el a murmurat ceva neclar și a schimbat subiectul. Am uitat de asta și acum mi-am amintit. Ei bine, cine știe, poate că este o cunoscută, poate o colegă de clasă. Sau poate lucrează la clinica lui. Nu ți-au venit astfel de variante în minte? Mi-au venit. Doar că mi s-a părut că este mult mai apropiată de el decât doar o colegă sau o cunoscută. Ce vrei să spui? L-ai întrebat dacă este căsătorit? Ce? Nu, nu l-am întrebat. Mi-ar fi spus imediat adevărul. În plus, nu are inel pe mână. Ești naivă. Alea nu toți bărbații poartă inele. Și în locul tău, aș întreba totuși dacă a fost căsătorit sau nu. Altfel, vei face o prostie și apoi vei regreta. Tu doar îmi invidiezi, Tatiana. Pentru că la tine nu este totul atât de minunat ca la mine. E clar, orice fată își dorește ca iubitul ei să fie nu doar frumos și deștept, ci și bogat. Ce prostie spui? Nu am nevoie de un astfel de băiat, ca, de exemplu, Anton al tău. Îmi place Pavel. Aș ieși cu plăcere cu el la o întâlnire. Și crede-mă, vom reuși împreună. Și vom trăi numai rău decât tine. E clar? Alea s-a prins de gândul că, după ce Tatiana a sugerat că Anton ar putea fi căsătorit, starea ei de spirit s-a înrăutățit brusc. Atât de mult încât s-a certat cu prietena ei. Așa nu se poate. Și pentru a nu se mai chinui cu gânduri diferite, astăzi va întreba despre asta. În restaurant era liniște. Anton a comandat multe feluri de mâncare, iar Alea se uita la el cu admirație. El și Vadim i-au dăruit câte un buchet frumos Tatianei. Și au felicitat-o pentru absolvire. Tatiana,
care sunt planurile tale de viitor? A întrebat-o Vadim, când au băut șampania și au început să mănânce. Ei bine, mâine plec la logodnicul meu. Ne vom căsători și vom trăi încet. Adică vrei să spui că pleci din oraș? Da, aici nu-mi place. În plus, îmi place Pavel. Și el mă iubește. Așa că ce altceva îmi trebuie pentru fericire? Ai dreptate. Fiecăruia îi trebuie ceva diferit. Ei bine, îți dorim fericire și succes. Ei bine, sărbătoarea continuă. Și dacă tu, Tatiana, nu te superi, aș vrea să te invit la dans. S-au ridicat de la masă și au ieșit să danseze. Iar Anton și Alea au rămas la masă. De ce ești atât de tăcută astăzi? S-a întâmplat ceva? Nu, totul este bine. Anton, doar că voiam să te întreb. Ai fost căsătorit? Ce? De unde ai scos asta? De unde ai aceste gânduri? Crezi că nu ți-aș fi spus despre asta? Doar că Tatiana te-a văzut cu o fată frumoasă. Și i s-a părut că este soția ta. Ce prostie! De altfel, înainte de tine am avut multe fete, m-am întâlnit cu multe și nu este nimic ciudat în asta. Așa cred. A spus Alea cu ușurare. I-a fost mult mai bine, iar starea de spirit i s-a ridicat imediat. A doua zi, Alea și Anton au dus-o pe Tatiana la gară, au urcat-o în tren. În general, spune-le părinților mei că voi veni curând, imediat ce mă angajez. Așa că voi merge direct la ei. Așa-i. Anton? Da, și eu îi voi suna mamei. Îi voi explica mai târziu. Ei bine, da, bine. Pa, și nu uita să mă inviți la nuntă. Desigur, ești cea mai bună prietenă a mea. Cine ar trebui să fie alături de mine în acea zi? Desigur, tu. După ce au dus-o pe Tatiana, Anton a urcat-o pe Alea în mașină și au plecat undeva. Alea a încercat să-l întrebe unde merg, dar Anton a tăcut misterios, doar zâmbind și aruncând o privire la Alea. Nu întreba, pentru că nu vreau să strice surpriza, a spus el. Când Alea a început să-l întrebe unde o duce, au intrat într-o curte și s-au oprit în fața unei clădiri frumoase. Și ce este aici? A întrebat Alea, uitându-se pe fereastră. Aici, draga mea, vom locui împreună. Vrei să spui că în această clădire vom locui împreună? Da, apartamentul este la etajul 4. Hai să ieșim, îți voi arăta totul acum. Au ieșit din mașină și, îmbrățișându-se, au urcat la etajul 4. Apartamentul era pur și simplu splendid. Anton își adusese deja lucrurile acolo. Și acum aștepta să vadă ce va spune ea. Este pur și simplu minunat. Nu am putut niciodată să visez la așa ceva. Deci părinții mei nu sunt săraci, dar așa, desigur, nu trăiesc. Deci, îți place? A întrebat el. Totul este pur și simplu perfect. Ei bine, atunci acum mergem la căminul tău. Te pregătești, te muți aici, iar seara vom sărbători. Alea s-a aruncat în brațele lui Anton, era fericită și se părea că această fericire nu se va sfârși niciodată. Lui Maxim i-a fost puțin trist când a auzit strigătele amar și a văzut cum prietenul său Pavel își săruta soția. Se gândea că Alea va veni totuși la nuntă, iar Tatiana o aștepta foarte mult. Dar Alea nu răspundea la apeluri și nu a venit. Apoi a sunat, desigur, a trimis tinerii căsătoriți și a spus că ea și logodnicul ei au plecat să se relaxeze la mare. Atunci Tatiana s-a supărat foarte tare pe ea, dar Maxim nu o înțelegea. Pentru că ea este fericită, îi este bine cu acel băiat pe care l-a întâlnit în oraș, așa că de ce să se supere pe ea? Și el s-a împăcat deja, deși în prima perioadă i-a fost foarte greu. Mulțumesc lui Pavel, care a fost mereu alături de el în acele zile. A încercat să-l liniștească cum a putut. Apoi au băut împreună, gândindu-se că alcoolul îi va ajuta. Dar apoi Maxim a realizat că, cel mai probabil, Alea pur și simplu nu era destinată lui. Așa cum i se părea înainte. Trebuia doar să se împace cu asta și să trăiască mai departe. Iar ei să-i dorească fericire. Au trecut ani. Iată că Ania și Pavel au avut o fiică, și-au construit o casă și acum trăiau separat de părinți. Maxim era fericit pentru prietenul său și era un oaspete frecvent în casa lor. Iată că și de data aceasta mergea de la serviciu și a decis să se oprească la prietenul său, care nu mai ieșise la muncă de o săptămână, pentru că era în concediu medical. Ei bine, ce mai faci, Pavel? Cât timp mai ai de gând să te îmbolnăvești? A întrebat Maxim de la ușă. Pavel a ieșit să-l întâmpine, ținându-și fetița în brațe. Ce? Ai înnebunit? Ești bolnav și iei copilul în brațe. Unde se uită Tatiana?
a spus el și a luat fetița din brațele lui Pavel. Mica Varvara deja îl recunoștea pe Maxim și întindea mâinile către el, zâmbind, și îi vorbea ceva în limba ei. Dar Tatiana nu este acasă. Și unde umblă atât de târziu? Sau a alergat la magazin? Atunci ar fi trebuit să mă suni. Aș fi întâlnit-o și aș fi adus-o acasă. Dar tu ce? Nu ai auzit? Ce nu am auzit? Nu a înțeles Maxim. A murit mama Alea, mătușa Olia. Ce spui? Când? Ea a fost foarte bolnavă, dar nu a spus nimănui. A tăcut. Iar alaltăieri s-a făcut rău. Unchiul Iura a chemat ambulanța. Credeau că totul va fi bine, dar, din păcate. Și Alea, ca de obicei, a încetat să sune. Nu a venit niciodată în ultimul an. Așa că mătușa Olia s-a îngrijorat pentru ea. Doamne, dar eu nu știam. Acolo, probabil, este nevoie de ajutor. Mă voi duce acolo, poate este nevoie de ceva, așa că voi ajuta. Bine, atunci dă-mi-o pe Varvara. O voi pune la somn și apoi mă voi duce. Mai bine să-mi dai pe Tatiana aici, nu lăsa copilul singur. Sau mai bine mă duc acum acolo și îi spun să alerge acasă, iar tu vei veni. Hai să facem așa. Îmi pare rău pentru unchiul Iura. Îmi imaginez ce se întâmplă cu el acum. Și nu spune, pentru că el a iubit-o atât de mult. Bine, mă duc, o voi susține și ajuta cum pot. Alea nu a venit la înmormântare. Era dureros să te uiți la unchiul Iura, poate că, dacă fiica ar fi fost lângă el, i-ar fi fost mai ușor. Dar ea nu era acolo, și lui era și mai rău. Cum era acum fără ea, au citit vecinele și apoi au șoptit, miustrând fiica neascultătoare, care nu doar că a uitat de părinți, dar a fost atât de lipsită de rușine încât nu a venit nici măcar la înmormântarea mamei sale. Maxim a auzit toate acestea, dar a tăcut. Îl surprindea și comportamentul Alăci, pentru că nu poți fi atât de insensibil cu părinții care nu te-au iubit niciodată. După înmormântare, Maxim s-a întors acasă, a intrat în bucătărie să bea apă. Se simțea apăsător. Și și-a amintit cum a îngropat și el mama, care nu s-a mai recuperat după moartea tatălui. Acum trăia singur. Pavel îi spunea să se căsătorească. Totul în casă ar fi fost mai vesel. Dar dintr-un motiv oarecare, nu se grăbea să se căsătorească. Se întâlnea cu fetele, dar așa, nimic serios. Ce? Vei rămâne așa, Bobli? Trebuie să te gândești la o familie, să ai copii, iar tu tot timpul ești singur. Ei bine, nu am întâlnit încă pe cea unică, se ferea Maxim de astfel de discuții. Tu încă o iubești pe Alea, nu? Nu ai nevoie de o astfel de fată, ca ea, o răsfățată. Te-a părăsit, s-a întâlnit cu un băiat din oraș. Și așa și-a ridicat nasul, încât a uitat chiar și de părinți. Și îți spun că ea este vinovată pentru ce s-a întâmplat cu mătușa Olia, crede-mă. Dacă ar fi sunat și ar fi venit, cel mai probabil, nu s-ar fi întâmplat așa ceva. Nu trebuie să vorbești așa. Poate că a avut motive pentru asta. Nu știm. Dar ce motive ar putea fi? Ce? Părinții sunt sfinți. Și nu trebuie să-i uiți. Maxim a tăcut. Desigur, Pavel avea dreptate. Un astfel de comportament era inacceptabil. Ei bine, mai bine spunem ce se întâmplă cu Galina. Căci fata este bună și te iubește. Toți am observat asta. Maxim s-a întâlnit cu Galina la ziua de naștere a Tatianei, pe care ea a sărbătorit-o acum 4 zile. Ei bine, nimic, este o fată bună, dar nu este a mea. Hai, destul cu alegerile, nu? Câte ori trebuie să repet? Și ce nu-ți place de data aceasta? Apropo, este foarte frumoasă și deșteaptă. Lucrează. Nu s-a observat nimic rău la ea. Așa că ce îți mai trebuie? Da, înțeleg totul. Și frumoasă, și deșteaptă. Dar nu poți ordona inimii tale. Și nu vreau să pun o pecete, să-mi fac un pașaport. Pentru că cu această persoană trebuie să trăiesc mai departe. Dar nu știu ce îți trebuie atunci. Ești sigur că nu te vei căsători niciodată. De ce te îngrijorezi? Totul este bine. Familie, copil. Ce-ți pasă? Așa că mă îngrijorez pentru prieten. Vreau să fie totul bine pentru tine. Și eu am totul bine. Pavel se uita la Maxim și înțelegea că prietenul său minte puțin. A văzut cum, uneori, Maxim se simțea singur. Desigur, este treaba ta, dar totuși ți-aș recomanda să te uiți la Galina. Poate că veți găsi ceva comun. Și poate îți va plăcea. Hai să închidem subiectul. M-am săturat de aceleași lucruri. Ei bine, cum vrei.
Eu sunt aici pentru prieten. Și el nu vrea să audă nimic. Dar nu mă voi opri. Acum, chiar dacă nu voi mai vorbi cu tine pe acest subiect, îi voi spune Tatianei. Aici nu te vei mai putea eschiva. Maxim a suspinat greu. Da, dacă Tatiana se va apuca de asta, cu siguranță îl va căsători. Deci mai degrabă se va căsători cu prima fată pe care o întâlnește, doar ca să o lase în pace. Ca de obicei, dimineața de vreme, Maxim a plecat la muncă. A ajuns la serviciul auto mai devreme decât toți. A devenit deja o obișnuință pentru el. În plus, de 6 luni și-a deschis propria atelieră auto. Afacerea mergea foarte bine. Chiar veneau clienți din alte localități pentru a-i repara mașinile. La asta, Maxim nu avea rival. Și acum a deschis ușa și a intrat în birou. A pus ceainicul pe foc și a început să aștepte să fiarbă. Nu bea ceai acasă, pentru că se simțea mereu singur. Deși mama lui nu mai era de mult, în amintirea lui tot apărea imaginea cum dimineața își beau ceaiul împreună cu mama. Poate că ar trebui să mă căsătoresc, s-a gândit Maxim, uitându-se pe fereastră. Nu ar fi atât de singur în casă. Și ce? Stau bine pe picioarele mele, câștig bine, am mașină, am casă, ce altceva îmi trebuie? Fetele sunt bune, desigur. Așa că toate sunt bune, mai ales cele care au fost mereu în jurul lui. Le putea înțelege. Vreau să mă căsătoresc. Dar ce să fac dacă inima lui nu se leagă de niciuna dintre ele? Ce? Bem ceai? A întrebat Pavel, intrând în birou. Te admir mereu. Cum reușești să ajungi la muncă înaintea mea? Nu te stresa. Este deja o obișnuință pentru mine. Ascultă, de ce am venit? Pot să mă abțin puțin? Pentru că astăzi avem un eveniment important. Ce eveniment? Și de ce nu știu? Ei bine, ești un naiv. Ai uitat că astăzi este 1 septembrie și nașa ta începe clasa 1? Poți să-ți imaginezi? Ai ieșit din cap. Desigur, du-te și transmite-i salutări Varei. Eu voi veni seara și o voi felicita. Apropo, ce vrea ca dar? Telefon, îți dai seama? Așa mică, dar deja vrea telefon. Bine, va avea fetița un telefon. Ce? Maxim, este scump. O răsfeți deja destul. Uneori mi se pare că te iubește mai mult decât pe noi, părinții. Dar pentru cine altcineva să mă străduiesc? Căci nu am nevoie de mult, înțelegi? Așa că mă străduiesc pentru Varvara. În plus, este o fetiță atât de bună. Bine, atunci mă grăbesc. Ei bine, seara, așa cum am promis, i-am dăruit Varei un telefon mobil. Fetița era în al 9-lea cer de fericire. S-a aruncat în brațele lui, l-a îmbrățișat, l-a sărutat pe obraz și apoi a fugit în cameră. Max, o răsfeți pe fiica noastră, dar așa nu se poate. În plus, se spune că la o vârstă atât de mică nu ar trebui să-i dai telefon. Nu spune prostii. Varvara este o fetiță deșteaptă și înțelege totul singură. Tatiana a ridicat din umeri și a plecat în bucătărie, iar Maxim s-a așezat lângă Pavel, care i-a turnat vin în pahar. Dar nu mai am nimic mai tare, pentru că astăzi am o stare care pur și simplu cere să mă îmbăt. Eu sunt pentru un stil de viață sănătos. Așa că astăzi avem doar vin. În plus, este sărbătoarea unui copil, și înțelegi, ar fi greșit. Da, ai dreptate. Au stat puțin, apoi Maxim a început să se pregătească să plece acasă. Pavel, desigur, l-a rugat să rămână. În plus, la soția lui a venit o prietenă, iar ele se pregăteau să bea ceai. Dar îmi pare rău, dar nu sunt în stare. Și sunt obosit astăzi. În plus, mâine trebuie să mă duc la muncă mai devreme. Am multe de făcut. Ei bine, cum vrei. Dar, în general, Max, ai nevoie de o vacanță. Ceva nu arăți prea bine. În viața ta ai doar muncă și acasă nu ai nicio distracție. Doar să nu înceti, da? Știu și eu că ar fi bine să mă odihnesc. Dar nu acum. În această noapte, lui Max i-a apărut în visa alea, ea îi cerea ajutorul. Spunea că se simte foarte rău și că este foarte dor de el. Când s-a trezit, nu a putut înțelege ce s-a întâmplat. În tot timpul cât nu s-au văzut, ea i-a apărut în vis pentru prima dată. La muncă, a ajuns, ca de obicei, primul, a intrat în birou, a pus, ca de obicei, ceainicul. În curând a sosit și Pavel. Au băut împreună câte o cană de ceai și au început să se pregătească pentru muncă. Ceva e în neregulă cu tine. Ești cam tăcut astăzi. S-a întâmplat ceva? Da, am avut un vis ciudat. Și ce ai visat? Sau mai bine zis, cine?
Ale? Cine? Nu ai auzit bine? Și visul a fost ciudat. Parcă era foarte rău, mă ruga să o ajut. E o prostie totul. Știu că uneori visezi lucruri atât de ciudate încât nu le poți înțelege. Și Alea trăiește bine, nu are nevoie de nimeni, a uitat chiar de părinți, totuși nu înțeleg în ce s-a întâmplat. În plus, nici nu m-am gândit la ea, și acum asta. Îți dau un sfat. Pur și simplu uită de vis și nu o mai pomeni pe Alea, nu este o persoană bună. Mă bucur că ați reușit să faceți totul așa. Altfel, nu știu ce ar fi făcut dacă ar fi devenit soția ta. Bine, să nu mai vorbim despre asta. Totul e în trecut. Doar că sunt puțin surprins. Și atât. Și da, ai dreptate. Mai bine să o uiți decât să te gândești la ea. Acum hai să mergem. Avem mult de lucru astăzi. Dar seara, când Max s-a întors acasă, și-a amintit din nou de vis. Se simțea cumva trist, singur. Ca să nu se mai gândească la nimic, a pornit televizorul, s-a întins pe canapea și în curând a adormit. Zilele au trecut una după alta. La muncă, Max a avut, ca de obicei, mult de lucru. Și nu a avut timp să se gândească la nimic. În acea zi a rămas la muncă până târziu. Un client a fost foarte dificil, a sunat toată ziua și a întrebat când îi vor face, în sfârșit, mașina. Când Max a terminat și s-a uitat la ceas, a văzut că era deja aproape 10. Ceva am întârziat astăzi, s-a gândit Max, și-a spălat mâinile și s-a urcat în mașină. Afară era încă lumină. Așa cum se întâmplă, de obicei, vara. Deși soarele apunea, era totuși foarte cald. Max mergea pe drum și se gândea că, din cauza acestei munci, uneori uită să mănânce. Probabil că ar trebui să se oprească la magazin și să cumpere ceva de mâncare pentru acasă. Nu avea chef să gătească și s-a gândit că va mânca ceva rapid și se va culca. Până acasă nu mai era foarte departe, așa că Max a accelerat. De departe a văzut o femeie care mergea încet pe drum și se putea observa că era foarte obosită. Cine ar putea fi aceasta? S-a gândit Max și când s-a apropiat, a frânat și a spus: "Salut, urcă, te duc, pentru că văd că ești obosită." Femeia s-a uitat la el, a stat puțin pe gânduri, părea că se întreabă dacă să se urce sau nu, dar în cele din urmă a urcat. Max a privit-o cu atenție și a realizat că nu o văzuse niciodată în satul lor. Era totuși o străină și arăta oarecum ciudat. Părea tânără, dar în același timp nu. Fața ei era obosită, cu cercuri întunecate sub ochi, iar culoarea feței era oarecum cenușie. "Unde te pot duce?" Ea nu a răspuns nimic, doar a dat din cap. "Ce vrei să spui?" "Nu am înțeles." "Nu am unde să merg." "Nu știu de ce am venit aici," a spus ea în liniște. "Nu ai pe nimeni cunoscut aici?" "Nu am pe nimeni." "Înțeleg. Și ce intenționezi să faci?" "Nu știu. Pur și simplu mergeam." A spus ea din nou foarte încet și s-a întors spre fereastră. "Ei bine, așa nu se poate. Atunci mergem la mine, pentru că, sincer, nu mă pot concentra pe un stomac gol. Te deranjează?" Ea a tăcut, dar apoi a întors capul și a dat din cap. "Foarte bine. Atunci hai să ne oprim la magazin și eu voi cumpăra câteva produse, pentru că în frigiderul meu, cum s-ar spune, a murit o șoarece." Femeia a dat din cap din nou, apoi a întrebat: "Dar soția ta nu gătește pentru tine?" "Nu am soție, sunt singur, așa că cina noastră va fi modestă." Ea a dat din cap din nou și a tăcut. Max a intrat în magazin, a cumpărat produse și au mers spre casa lui. Aparatul a fost parcat în garaj, iar ei au intrat împreună în casă. A aprins lumina, apoi a luat pungile cu produse și a mers în bucătărie. Femeia l-a urmat. Când s-au așezat la masă și au început să mănânce, el a întrebat în sfârșit: "Îmi pare rău, dar nu ne-am prezentat." "Eu sunt Max, iar tu cum te cheamă?" "Alea," a spus femeia și s-a uitat la Max, acea privire i s-a părut foarte familiară, dar nu își putea aminti unde o văzuse. "De unde ești și cum ai ajuns aici?" Femeia a tăcut, iar apoi, după ce a băut o înghițitură de ceai, a răspuns: "Pot să nu îți spun nimic? Sunt foarte obosită și dacă nu te deranjează, aș vrea să dorm puțin. Dar dacă te deranjează, atunci mă voi pregăti și voi pleca." "Ce vorbești? Odihnește-te, îți voi pregăti un pat în cameră." Când totul a fost pregătit și Alea a intrat în cameră, el i-a propus să facă duș, ea a fost de acord. Atunci el a mers după un halat și un prosop, iar când s-a întors, a văzut că ea dormea adânc. A pus totul lângă pat pe un scaun, a acoperit-o și a ieșit încet. Obișnuit să se trezească de vreme dimineața,
Max a mers în bucătărie și a început să pregătească micul dejun. Totuși, nu era singur, iar apoi trebuia să se descurce în toată această situație. A auzit că Alea s-a trezit și a mers la duș. A stat acolo foarte mult. Chiar a pus ceainicul de 2 ori, iar în cele din urmă ea a ieșit. Max a rămas surprins. Era Alea lui, pe care o iubea atât de mult. Ești tu? Da, a spus ea în liniște, așezându-se la masă. Dar cum? De ce? Și în general, Max nu putea găsi cuvintele, pentru că a văzut că de la Alea pe care o știa, aproape că nu mai rămăsese nimic. În fața lui stătea o femeie obosită, care nu mai arăta deloc ca înainte. M-am schimbat mult? A întrebat ea, uitându-se la Max. Dacă e să fiu sincer, da. Poate ne poți spune ce ți s-a întâmplat? Și apoi, de ce ai spus că nu ai unde să mergi? Ai tatăl tău, are nevoie de tine. Ei bine, mama. Știu. De ce nu ai venit la înmormântare? Tatăl tău te aștepta atât de mult. Nu am putut. Atunci fusesem deja închisă. Ce ai făcut? Nu am înțeles, a spus Max. Am fost închisă. Da, Max, am stat în închisoare. Oh, Doamne, ce ai făcut? M-au pus pe mine. Bine, hai să luăm micul dejun și dacă nu vrei să povestești, nu trebuie. Dar tu cum ești? Ești bine? Și unde este mama ta? A murit, nu a reușit să se recupereze. Am văzut că era bolnavă, dar ea spunea că totul e bine. Apoi a ajuns la spital. Nu a mai fost, acum trăiesc singură. Văd că nu te-ai căsătorit. De ce? Max nu a răspuns. A mâncat în tăcere și s-a uitat la Alea. Știi, atunci chiar l-am iubit pe Anton. Am crezut în el și i-am acordat încredere. Alea a băut o înghițitură de ceai și a început să povestească. Alea avea impresia că în apartamentul în care au început să locuiască cu Anton, fericirea plutea în aer. Era în fiecare colț al camerei. Și ea însă și plutea pe nori. El îi aducea flori în fiecare zi, îi făcea mici cadouri, deși nu erau cele pe care le-ar fi dorit. Erau lucruri simple și ieftine. Și astfel, cu fiecare zi, îi dorea mai mult de la Anton. Ce te nemulțumește, Alea? Îi spunea el când începea discuția despre căsătorie. Ce nu te mulțumește? Vezi cât de bine ne este împreună. Multe lucruri nu mă mulțumesc. De exemplu, că lucrezi mult și nu stai mereu acasă, uneori chiar câteva zile. Atunci mă simt ca și cum nu aș fi în locul meu și imediat îmi vin în minte gânduri rele. Prostioare? Ce gânduri? Că ai pe altcineva? Ce altă femeie? Ce prostie! Și apoi, în afară de tine, nu am nevoie de nimeni. Așa au trecut 6 luni. Alege era dor să stea acasă, așa că și-a găsit un loc de muncă. Anton, desigur, s-a opus, dar ea l-a convins. Și el, în cele din urmă, a fost de acord. Odată, întorcându-se de la muncă, a văzut-o cu o altă fată. Stăteau la o cafenea și vorbeau despre ceva. El îi ținea mâna și o mângâia. Ea se uita la ei și nu-i venea să creadă. Această fată era însărcinată. A început să-i fie rău. Nu a realizat cum a ajuns acasă. Anton nu a venit să doarmă în acea noapte. Și Alea nu a dormit toată noaptea. L-a sunat, dar el nu a răspuns. Când, în cele din urmă, s-a întors, ea l-a întrebat. Și cine este ea? Ce ai, draga mea? Nu ai dormit, nu-i așa? Da, nu am dormit toată noaptea pentru că nu am putut. Te-am văzut cu o altă femeie, era însărcinată. Cine este ea? Anton a palidit și a mers în bucătărie. Apoi a băut apă și s-a întors către Ali, pentru a-i spune că ea este soția lui. Ce? Soție? Cum ai putut? Anton, eu am crezut în tine. Și mi-ai spus că nu ai pe nimeni în afară de mine. Și acum s-a dovedit că ai o soție. Doamne, ce să fac? Înțelege, eu te iubesc doar pe tine, înțelegi? Iar ea nu este nimeni. Așteaptă doar un copil și atât. Trebuie să fiu puțin lângă ea, iar când va naște, mă voi despărți de ea. Te vei despărți? Asta este dragostea ta, că ai trăit cu soția ta și ai făcut un copil, iar acum îmi spui că te vei despărți de ea și vei abandona propriul fiu sau fiică. Anton, ești în toate mințile? Au discutat mult, dar Anton a reușit cumva să o liniștească și să o convingă din nou că în afară de ea nu are nevoie de nimeni. Pentru Alea, aceasta a fost ca o obsesie. Apoi, totul a revenit la normal. Ea lucra, aștepta să vină acasă, îi pregătea micul dejun, prânzul, cina și spera că în curând vor deveni, în sfârșit,
soț și soție. Nu voi uita niciodată acea zi, spunea Alea în liniște, uitându-se la Max. Era duminică. Dimineața era pur și simplu splendidă. Alea s-a trezit mai devreme pentru a-i pregăti lui Anton clătite pentru micul dejun. Totul era gata, dar el nu ieșea din dormitor. Atunci ea a mers la el să-l trezească. Dar, apropiindu-se, a realizat că avea febră mare. Anton, ce ai? De ce nu mi-ai spus nimic? Ești tot în flăcări. Îmi pare rău, m-am simțit rău încă de ieri. De fapt, nu am crezut că va fi atât de greu. Hai să chemăm ambulanța, să le facă o injecție. Sau ce fac ei acolo? Nu e nevoie. Am niște pastile foarte bune la clinică. Vadim mi le-a adus ieri. A spus că sunt foarte puternice și că îmi vor lua boala ca prin minune. Dar le-am uitat în safe. Nu ai putea să te duci după ele? Iată, aici sunt cheile de la safe și de la clinică. E zi liberă, așa că nu e nimeni acolo. Dacă nu, aș fi sunat, mi le-ar fi adus. Te descurci? Sigur, mă voi schimba repede și voi merge. Dar cum arată? O cutie obișnuită. Stă deasupra. O vei vedea imediat. Alea s-a îmbrăcat repede și a plecat la clinică. Când a deschis-o, a intrat în biroul lui Anton, a deschis safe-ul și a văzut câteva medicamente. Dar cutia despre care i-a vorbit nu a găsit-o. A început să-l sune, dar Anton nu răspundea. A realizat că, cel mai probabil, îi este foarte rău și a scos totul din safe. S-a decis să se întoarcă, gândindu-se că acasă vor rezolva și Anton va găsi ce are nevoie. Dar nu a reușit să iasă din clinică. Poliția a sosit și a dus-o la secție. Max a ascultat cu atenție, iar când ea a spus că a fost dusă la secție, a pus o singură întrebare. Nu am înțeles. De ce? Se pare că Anton nu mi-a spus codul de alarmă. Așa că a fost activată. Acest semnal a ajuns la poliție și au reacționat foarte repede. În cele din urmă, m-au condamnat la 8 ani. Dar pentru ce? În safe erau substanțe scumpe. Și, în general, din câte am înțeles, Anton a spus că eu furam de mult de la el, pentru că am trăit împreună și am luat periodic cheile de la el. În general, când au calculat totul, s-a dovedit că am furat o sumă uriașă. Dar de ce? Pur și simplu, când eram deja în celulă, am început să mă amintesc și, în cele din urmă, imaginea s-a conturat. În plus, Vadim, prietenul lui Anton, a venit la mine. Îi părea rău de mine și nu putea să mă avertizeze, pentru că a promis că nu-i va spune nimic, pentru că nu credea că va merge atât de departe. Iar în cele din urmă, Anton iubea femeile, le schimba ca pe mănuși, dar, desigur, trăia direct. El furase din clinică, care, în cele din urmă, nu era a lui, ci a socrului său. Acesta a început să bănuiască că ginerele său trăiește așa cum vrea și a decis să facă o verificare. Anton a realizat că miroase a ars. Și m-a pus pe mine, asta e tot. Acum trăiește cu soția lui și, cum mi-a spus Vadim, cresc împreună un fiu. Când am aflat despre asta, sincer, nu mai voiam să trăiesc. Dar m-am strâns în brațe, gândindu-mă doar la răzbunare. Dar cu timpul totul s-a liniștit, durerea a trecut și am realizat că în ceea ce mi s-a întâmplat, eu sunt singura vinovată și nimeni altcineva. Dragostea pur și simplu mă acoperea ochii, deci trebuia să înțeleg de la bun început că ceva nu este în regulă. Max a tăcut. Timpul a trecut. Ei stăteau la masa din bucătărie și tăceau. Din gândurile lui l-a scos un apel telefonic. Hei, ești bine? De ce nu ai venit la muncă? Te simți bine? Ascultă, Pavel, nu voi veni astăzi. Am treabă, așa că ia-ți mașina singur. Ei bine, nu trebuie să te învăț eu. Ce s-a întâmplat? Sper că nu e nimic serios? Îți voi explica totul mâine. Dar acum, scuză-mă, sunt ocupat. A închis telefonul și s-a uitat din nou la Alea. Pavel? Da, îți amintești de el? Tatiana, soția lui. Și-a o fiică. O cheamă Varvara. Alea nu a răspuns nimic, ci și-a acoperit fața cu mâinile și a început să plângă. Îmi pare rău, Max, dacă aș fi acționat diferit atunci, probabil că și noi am fi avut o familie. Nu am de ce să te iert. Și, se pare că trebuia să treci prin asta pentru a înțelege multe în viața asta. Deci nu doresc asta nimănui, este prea dur. Ai dreptate. Au discutat până târziu în noapte, când, în cele din urmă, Max a întrebat-o pe Alea. Și ce intenționezi să faci acum? Nu crezi că ar trebui să te întorci la tatăl tău și să-i spui totul? Mi-e frică. Știi cum este el. Și dacă află că am stat în închisoare, nu îmi pot imagina ce se va întâmpla cu el.
Și cel mai probabil mă va da afară din casă. Nu mai spune, tatăl tău nu va face niciodată așa ceva. Așa că du-te și schimbă-t. Hai să mergem împreună să vorbim cu el. Așa au făcut. De fapt, așa cum se aștepta Max, unchiul Iura s-a bucurat foarte mult când și-a văzut fiica. După ce i-a ascultat povestea, a îmbrățișat-o și a strâns-o la piept. Nu-i nimic, fiica mea, se poate întâmpla oricui. Cel mai important, mă bucur că te-ai întors, căci mi-e foarte greu singur. Max i-a lăsat singur și s-a dus acasă. Nu a dormit toată noaptea. Și-a amintit visul în care i-a apărut Alea și s-a gândit că, cel mai probabil, atunci era foarte rău. Dar ce va urma? Căci, văzând-o, a simțit că sentimentele nu s-au stins și că o iubește în continuare. A doua zi, când Max a ieșit la muncă, prima întrebare a lui Pavel, care a venit și el foarte devreme, a fost ce s-a întâmplat de a lipsit prietenul său de la muncă. Ieri nu am fost singur. Așa, și de aici înainte, spune-mi mai multe. Cine este ea? O știu? Da, o știi, este Alea. Cine? Alea, ai înnebunit. De ce ai nevoie de ea? Văd că ai ochii strălucind. Probabil că Alea este căsătorită, are copii, nu-i așa? De ce a venit ea și a venit la tine? Nu, Pavel, nu a venit. Dacă nu o întâlneam întâmplător, probabil că nu ne-am fi văzut. Ea mi-a spus ieri că doar voia să se uite la casă de la distanță. Și dacă are noroc, să-și vadă tatăl. Și ce? Ți-e rușine să te arăți? Despre ce vorbesc, oamenii ca ea nu au deloc conștiință. Nu vorbi așa. Hai să mergem în birou. Am ceva să-ți spun. Au trecut împreună în biroul lui Max, iar el a început să-i povestească ce i-a spus Alea ieri. Wow, ce viață grea a avut! Nu m-aș fi gândit niciodată că așa ceva se poate întâmpla. Și ce acum? Nu știu, dar îți spun sincer, nu o voi părăsi. Voi încerca să fiu alături de ea. Cel mai probabil, nu va fi cu mine. Dar voi face o încercare și îi voi propune să se căsătorească cu mine. Fă-o, iar eu o să-i sun pe Tatiana. Îi voi spune, poate că va găsi o idee și în sfârșit te vom căsători. Alea umbla prin casă ca o rătăcită. De parcă totul era bine, dar sentimentul de vinovăție nu o părăsea. În fiecare zi îi cerea iertare tatălui ei, mergea la mormântul mamei și acolo plângea și îi cerea iertare. Aproape în fiecare zi, Tatiana venea la ea, care mai întâi o certa, apoi plângea și o îmbrățișa. Discutau mult, își aminteau zilele când erau încă la facultate. Și ce intenționezi să faci? Probabil că voi pleca, pentru că, înțelegi, mi-e greu aici, mai ales după ce mi s-a întâmplat. Oamenii mă vor arăta cu degetul. Nu spune prostii. Aici toată lumea înțelege totul și nimeni nu te va judeca. Așa că nu mai spune. Te voi ajuta cu munca. Așa că vei vedea, totul se va rezolva. În plus, în aceste zile ai arătat mai bine. Cercurile de sub ochi au dispărut și ai un pic de culoare. Totul va fi bine. Scuză-mă, dar nu vreau să mă căsătoresc. Și cine s-ar căsători cu cineva ca mine? Din nou cu prostiile tale. Ți-am spus, vei vedea, totul va fi bine. Dar Alea a decis totuși să plece. Aștepta momentul potrivit pentru a-i spune tatălui ei despre asta. Nu pot să stau aici, tată. Mi se pare mereu că oamenii vorbesc doar despre mine și nu pot să suport asta. Înțeleg că sunt vinovată, dar nu mai am puterea să trăiesc cu asta. Fiica mea, înțeleg. Dar să te opresc, probabil că este inutil. Dar te rog, nu uita, te rog. Sună-mă, nu dispărea așa. Altfel, nu voi putea suporta. Îmi pare rău, tată. Îți promit că nu voi mai face așa. Alea i-a spus și Tatianei că pleacă. Ce? Eu am negociat deja pentru muncă. Nu, Tatiana, nu pot trăi aici. Mă simt rău. Mă simt vinovată, mai ales față de mama. Așa că mai bine plec. Dar promit că voi veni și voi suna. Bine? Tatiana nu a spus nimic, doar a îmbrățișat-o pe Alea și a ieșit. Înainte de plecare, Alea a decis să meargă la mormântul mamei și să-i spună despre planurile ei și în același timp să se despărțească. Mergea încet, gândindu-se că, probabil, ar trebui să se despartă și de Max căci el a ajutat-o atunci, iar în aceste zile nu l-a văzut deloc. Nu a venit să o vadă. Dar este de înțeles, după ce a aflat, probabil că îi era pur și simplu neplăcut să comunice cu ea. Și ea îl înțelegea. Stând puțin lângă mormânt, Alea s-a dus în cele din urmă acasă. În fața casei a văzut mașina lui Max, inima i-a sărit, dar apoi s-a gândit că, cel mai probabil,
Tatiana i-a spus și el a venit doar să se despartă. Te aștept de mult. Trebuie să vorbesc cu tine. Despre ce? Urcă în mașină, îți voi spune. Nu a vrut să se certe, așa că a urcat în mașină. Au mers în tăcere, iar Alea se gândea mereu unde o duce. Au ajuns la lac, Max s-a oprit, apoi a scos din buzunar o cutie de catifea, a deschis-o și a spus, căsătorește-te cu mine. Alea credea că nu va mai fi niciodată fericită. Dar acum zâmbea, se uita la soțul ei, care, murmurând ușor, asambla pătuțul pentru copii pe care l-au cumpărat. Se mângâia cu drag pe burtica ei mare, gândindu-se că în curând vor avea un băiețel. Da, a acceptat propunerea lui Max și nu a regretat niciodată. El o învăluia cu atât de multă dragoste, încât uneori îi se părea că este un vis și că se va trezi în curând și totul va dispărea. Dar el îi demonstra în fiecare zi că nu este un vis și că așa va fi mereu. De ce zâmbești? A întrebat Max, uitându-se cu drag la soția sa. Pur și simplu mă bucur. Și mă gândesc cât de minunat este că un bărbat ca tine este soțul meu. Max a zâmbit și el și s-a apropiat de ea. A îmbrățișat-o și a spus, nu-ți poți imagina cât de fericit sunt că ești soția mea. Te iubesc mai mult decât viața. Și acum vom avea un nou membru al familiei. Sunt atât de fericit încât uneori nu găsesc cuvintele. Alea nu a spus nimic. A îmbrățișat pur și simplu soțul și s-a apropiat de el. Era fericită. Și nu, erau fericiți. Și știa că așa va fi mereu.